încurajezi? Dacă dai, mă, în vreun stâlp cu ea, Doamne ferește, scoate fum negru. Ce să se milogească pe la televizor dacă dau un stâlp cu mașina, el ce mai cere? Treaba ta, e cu sânge de găină, treaba ta, să vezi ce pățești. Dacă dai în stâlp, Doamne ferește, te doare. Da. Știi cum e? Doare inima. Să vezi ce pățești. Să vezi cum dar nu spui tu ți-e fustere în frică cap. de faptul că după ce o să treacă scandalul ăsta, O să se întâmple ceva bine? Aia e. Păi la cât de des sunt amenințată, bineînțeles că o să se întâmple, dar acest om trebuie să țină cont de faptul că dacă se întâmplă ceva cu mine, rău mă refer, este primul pe listă pentru că am o plângere. Loredano, adică dacă acum te împedi și cazi din cauza lui Leo, Doamne ferește. Așa e, mă, da, așa e. Bă, dar tu Silviu, oricum vorbim despre oameni poți să periculoși. scui prin sân, Loredano, că ai unde? Tu nu. Ferească Dumnezeu, scui pe sân. Din 3 pași scui pe sân, tu. Ai, mie Deci nu nu mi-e te- frică de Pupa nimic pământul. decât de Dumnezeu și atât. Ești în București. Deci nu ți-e frică. Nu, vii, nu știu ce. Bă, da, noi trebuie să intrăm Dar într-o poate vreau legătură. să fac cadou oricum pot, pentru că este proprietatea mea Faci privată. cadou mașina? Da, uite, poate Deci vreau să fac asta ar cadou fi mașina. să mor eu o dacă nu- donez, o fac cadou, este bunul Uite, meu încă o și dată, dispun așa cum doresc de aprofitare. el. 16 decembrie, nu mai e mult, e ziua mea. Nu mă deranjează nicio vrăjeală, nicio Băi, Să mai chestie. stai până pe 21 decembrie, că e ziua mea. Hai mă că facem jumătate. Eu nu mă cer cu Bordea să fiu al dracu. Tu iei X3, eu iau X3. Facem un X6 amândoi, înțelegi? Mai bine facem un X și 0. Înțelege. Mai bine facem X și 0, mă, Bordea. Facem cumva. Mie îmi trebuie numai roțile și bă, asta e tot ce vreau. Dacă vrei, îți dau rata de rezervă, Bordea. Roata de rezervă? Da. Mamă, Eu vreau îmi pun păr, cârligul să îmi mai pun agăs păr. ceva. Cârligul de Ce se întâmplă? remorcare. Ce se întâmplă? Dar Ție-ți au dau apărut, aripa dreaptă dacă Nu, vrei, eu stau să Silviu. văd dacă avem Mai bine mi-ai legăturile. da aripa tânără. Mă, da, au apărut în presă. Cât? Au apărut în presă poze cu voi. Cu cine, Cu cine? Cu tine, cu mașina. Cu cine erai în mașină? Dar în fiecare seară vreau să lămuresc treaba asta. În fiecare Ia seară coboară și mă ia cineva, pentru că mie mi-este urât. Sunt o fată care vine singură la 2 noapte acasă. Și e normal, fie că vine vărul meu, stă fix vis-a-vis de blocul meu, este fratele meu la mine acasă, este prietena sunt mea blocuri cu la care Lungulețu? locuiesc. Poftim? Sunt blocuri la Lungulețu? Nu, mă referam N-au aici, gard, mă, că dar eu locuiesc bloc în e. București, nu locuiesc la Lungulețu. Bă, pe Și e cuvânt, normal toată- să fie tot tot timpul timpul am crezut că cineva stai în în Lungulețu. prezența mea. Sunt o domnișoară care și toată lumea știe că ajunge acasă după ora 1 noaptea. Și Bă, săracul. dat da. fiind scandalul în care mă aflu, e normal să-mi iau Și cine e? Că nu măsuri de ne-ai aburit până precauție. acum. Cine e? Păi în seara aceea eram însoțită de prietena mea și iubitul ei. Păi și tu dormi singur? Mă, dar de fapt, de ce vorbești tu așa? Vino Uite, de încoace, exemplu... te rog. Dar vină încoace, da, Vino, dragă, că... Stai așa. că- Vorbești de la Lungulețul la Stai București, nu la așa, dar București vreau aici. să faceți privirea cu muzică, cu tot. Hai! Da, mă, pune-mă Hai, ceva, Silviu, pune punem ceva, să încep bine. hai. Deja un invitat, ești un invitat destul de permanent al emisiunii. Ar trebui să-mi faceți un loc aici. Deci vorbind o rezervat jumătate pe de după aia te-ai apucat să te pup cu ea. Da, îl avem și pe Leo, înțeleg, într-o legătură video. Ia uite-l. Cu Andra. Să rămână Andra, bună seara, Leo. Deja stă bine cu Andra. Bună Bună Deci seara. deja nu mai urli din curte să mai sperii vecinii. Acum stai în casă. Ăla e pian în spate? E un De pian? data asta. Iar. Da, de data asta nu mai vorbesc urât. Vreau să vorbesc civilizat. A, nu Foarte cred. drăguț, uite, Te-ai chiar. hotărât tu să faci treaba asta? Ia, chiar sunt Bravo, curios. Leo. Da. Eu nu cred că o să facă treaba asta, vă garantez. O las pe Loredana să se lupte cu șatra. Păi dacă de acolo provii, dacă au sărit sunt... Da, mă, că a zis omul că Nu, că nu ar vorbi vorbește. frumos. Păi da, eu provin din șatra, am zis că nu de acolo provin. provine. Stai că ce? acum vă lămuresc eu pe toți și Ia cine lămurește. de la Păi țară. tu provii de la Da, Nămol. așteptăm să vină. Eu provin de unde provin și sunt mândră de asta. Așa. ție, Zic, uite, cu ce am să ne uitat. lămurești? A, ne lămurești pe parcurs ce Da, o să bineînțeles, apară... o să vă lămuresc Da. și cu cocoșei, și cu ce se ocupă familia domnului Leo, și cu unde a fost condamnat domnul Leo, multe lucruri. Și pentru Ei ce a făcut fost dosarul? condamnat domnul Leo. Na, Leo, că ai intrat în gura Loredane. Ți-a Deci făcut profil pe Facebook. Tot ce ți-ai dorit tu în viața ta se va, Dar nu pune nimic să se va vină și... A întâmpla în făcut seara. profilul, da, da, tot. Ai intrat în gura Loredane, uite că Nu mi se ți-ai pare îndeplinit corect. visul. Dane sunt o femeie singură de 23 de ani care trăiește terorizată de acest domn. Până la urmă, oricum sunt sigură că a fost strategia lui. M-a crezut naiva, a crezut că poate să mă cumpere. Nu s-a întâmplat acest lucru, a zis că oricum se alege cu un scandal, oricum poate mă intimidează, îi dau ceea Crezi ce că a dorește. fost un plan? Că nu-l imaginez pe Leo bineînțeles, ca sunt un evil mind, așa, cu Nu pisică ți-l în brațe și imaginezi? stă noaptea Ar în trebui să ți-l strihaia și imaginezi. zice Chivu, să vezi ce am să-ți fac. Da, păi așa a făcut cu toate, ce numai cu mine. Am mai avut o tentativă anul acesta cu o altă domnișoară din showbiz. O tentativă de cadou. Nu, o tentativă de amenințare și de intimidare.
El a căutat cu orice preț acest lucru. Se pot dovedi lucrurile. Tu cu persoană Dar publică? vino și tu cu dovezi, nu mai le tragi așa singură. Dovezi, dar eu dovezile le duc la parchet, la procuror, telefonul, în cazul în care vino o să și tu cu existe dovezi. un proces. Am venit cu cele mai Vino importante cu o dovezi. registrare, vino cu Dar ceva. eu nu stau să înregistrez, lumea nu mă cheamă Leo de la Străhaia să fac regii și să aduc înregistrări mincinoase. Eu vin cu lucruri și fapte reale pe care o să răspund la poliție, unde și trebuie. Nu o să țin un scandal. Toată viața nu este scopul vieții mele să mă cer cu Leo de la Străhaia la televizor. Eu am și alte lucruri importante de realizat în viața asta. Auzi, dar cine-i domnișoara? Păi și de ce nu renunți la mașină dacă ai lucruri importante? Pentru că nu ai niciun drept tu să mai încerci mie în momentul de față ceva după ce m-ai târât în mocirla în care m-ai târât. Ar trebui să Se gândește acum la o variantă prin care renunți. O donează, o vinde, deci tu cumva se întâmplă. Dar nu ți-o dă înapoi, asta e clar. Asta, eu îi zic încă o dată să înțeleagă lucrul acesta. Mi se pare aiurea că nu a înțeles că eu nu sunt o femeie care se lasă intimidată. Pe mine poate să facă... Scandalul deja a fost făcut, răul deja a fost făcut. Pe mine nu mă intimidează cu absolut Lori, nimic. acum serios, nu ți-e milă de el. Uite-te la... Să-mi fie milă de el? Uite la imaginea asta, cum stă el. Băi, este impresionant. Uite-l pe Leo săracul. Care, Leo, acum nu, că nu Mai Leo, avea o imagine așa de bărbat, virit în oraș, adică... Stă acum, ascultă pe Loredana mea așa, mâncați, cu mâinile în polă, îmi dai mașina. Mi-a făcut un foarte mare rău acest Haideți să vă spun ceva. Deci mașina e înscrisă la arhiva de garanții reale imobiliare și ea nu poate să o vândă, ea degeaba latră. Ba, pot să o vând, el mi-a trimis o notificare dată de avocatul lui, care nu are niciun fel de importanță în fața legii, prin care îmi solicită gen să nu vând mașina, dar eu pot să fac ce vreau. Gen? Gen, păi e gen pentru că... Păi ce gen are mașina, mă? Pentru că nu poate să facă nimic cu acea notificare, eu în continuare pot să fac ce doresc eu cu bunul meu, care mi-aparține în mod legal. Punct. Nu am vrut să o vând, puteam să o vând de 10 ori până acum, puteam să fac cadou, puteam să trec pe oricare alt nume. Pentru că nu am nimic de ascuns, pentru că eu vreau să aibă loc acest proces, dacă o să ajungem la un proces, pentru că asta hotărăsc procurorii, și dacă nu, asta e, verde și la revedere. Eu nu am nimic de ascuns, nu vând mașina, nu... Verde și la revedere, nu pot să vorbă. Ita verde și la revedere. Păi nu e așa? Dacă aveam ceva de ascuns, credem că scăpam de ea din prima zi. Dar atâta timp cât eu sunt nevinovată, nu am nimic de ascuns. Dar Leo, tu n-ai obosit să tot ceri mașina înapoi, să tot ceri mașina și mașina. Nu te-ai plictisit? Păi eu am obosit, dar am fost invitat în emisiunea asta, din cauza asta am Dar și poți intrat. să și refuzi o invitație. Ea și-a pus pe Facebook că a renunțat la scandalul ăsta, dar mă mir ce caută pe canapea în seara asta Eu și am vrea un să contract cu discute Antena despre 1, acest fac subiect. parte din echipa acestui Nu, că mai sunt niște format, aspecte de... Și bineînțeles că atâta timp cât tu o să Dar apar la tu, televizor, dacă faci eu parte, trebuie să discut despre acest Dar subiect. tu dacă faci parte din echipa Antenei 1 și ești angajat a Antenei 1, cum ți-ai permis să arunci un pahar de apă pe un invitat? Dar tu cum ți-ai permis să-l trimiți pe acel domn? Păi În vezi, afara faptului că dacă- mă amenință din partea ta continuu, dar există și o opțiune pe telefon prin care poți să blochezi numerele. În afara faptului că Probabil primești și amendă amenințări Antena non-stop 1 din din partea cauza ta de la tu l-ai tine. trimis pe acel domn să arunce cu o sticlă de apă aici. Care Mi-ar e problema? spune chiar Știi, domn. vrei să-ți mai Am zic că înțeles că a aruncat a vrut urină să pe tine plătească o acest persoană domn. publică Nu, care... a fost apă, era apă de la noi de la dozator. Nu știu, că eu nu Oricum ți-a fost pronunțat numele și să știe clar că de la tine a fost, asta o să lămurești tu cu procurorii, pentru că plângerea mea pentru șantaj, amenințare și hărțuire Și există. stropire mai nou. Tentativă de stropire. Aia, n-a Înțelegi? fost Chiar, bă. Stropire cu premeditare a fost asta. Chiar, bă, pe bune. Nu, că se îndeplinesc toate visele. Umezeală indirectă. Deci ce să mai a fost? Da. Flash. Leo, zice Loredana că ai mai amenințat o vedetă. Pe cine ai Nu a amenințat-o, a încercat să A plătească șantajat-o o sau ce? persoană publică să vină aici pe canapea să certe cu mine. Cine? Nu pot să-i dau numele, că nu vreau să implic lumea iurea. La procuror, la fel, o să iasă totul la suprafață. Vino cu dovezi și lasă vrăjeala ta, că iar ai început să latri. În moment ce mă aflu aici pe canapea și nu mi-e frică de tine și am acceptat un proces, înseamnă că sunt nevinovată. Așa că nu mai mă lua tu cu vino cu dovezi, că poți să aduc și Înseamnă că o să te duci la martorii. pușcărie, o să vezi. Da, la pușcărie ai fost tu. Vrei să-ți citesc acum toate dosarele care ți le-am găsit? Ai fost condamnat de Curtea de Apel Craiova la 4 ani de închisoare cu executare pentru înșelăciune, pentru diverse chestii. Vrei să-ți arăt tot? Vrei să dau toate dovezile? Pentru înșelăciune și ai vrut să faci tu ca mine sau ce, că nu înțeleg. suspendare la fel ai fost Băi, condamnat. Loredano, mă Păi doare ce vorbim? Și stai Hai, că mă, mai că e e ceva. grav, Silviu. E Da, grav. e grav. Păi El vorbim vine și că acuză latrica o domnișoară proastă, de iar 23 încep. de ani de Nu mai înșelăciune. Am zis să vorbesc civilizat cu tine, dar deja ești Da, varză. sunt de ce? Că spun adevărul? Să dea lumea Păi un eu search vin cu pe dovezi. Google, vă rog frumos, Dane. oameni buni, căutați pe Google Ion Mihai Stelică și vedeți ce găsiți acolo câte dosare are. Pentru înșelăciune, pentru Cum uz Ion de Mihai fals. Stelică? Așa îl cheamă, Ion Mihai Stelică, numele lui real. Alias Leo de la Străhaia. Ai Și distrus găsiți un acolo
sunt la dosare peste dosare, nu mai uz de faz, nu mai spălare de bani, nu mai chestii de genul ăsta. Și apare Leo, el... eu o să zic Stelică în seara asta, dacă nu te superi. Chiar te rog. Spălare de bani? Da, stați că vă și Dane, citesc. poți să vorbești și un minut? Da, Stelică, zi. Ia tot Leo, latul hai pe să vă aici, citesc ceva. și nu are nicio dovadă. Ia zi. Ba, uite, am telefonul plin de toate, e internetul plin de toate Bun. dovezile. Îți zic și cine te-a judecat, Am și niște cine te-a martori. condamnat. Așa, ai niște... Alo, taci, lasă-mă să vorbesc. Păi el tot zice că n-am eu dovezi, e internetul plin de dovezi. Dar stai puțin că am eu dovezi. Zi, Leo, dar să vorbești civilizat. O rog și pe Andra Bun, să... Dane, dacă să-ți ea dea cu tot să microfonul dă peste dreaptă gură. și că n-am vrut să mă înșele și iară să dă șmecheră și latră singură, Vorbește, am niște martori, Contează ceva. vorbește, nu latră. am niște martori care o au înregistrată pe ea de acum 6 luni de zile când premedita să mă înșele. Doamne, eu ce nici zic măcar nu te acolo? cunoșteam pe tine acum 6 ani de zile, 6 luni de zile, nici măcar nu 6 discutam luni. cu tine. Tu ai Bun, început să-mi dai mie îți trandafiri indirect la Antena 1 Bun. fără măcar să știu cine ești, Bun, nu ți-e bun, bun. rușine? Îți Ai dai înregistrări. acordul să... Da, Nu îți dai există. acordul să dea Dan înregistrarea? Da, îmi dau acordul dacă înregistrarea este reală. Dacă înregistrarea este reală. pentru că eu sunt Registrarea sigur. este reală, Nu este reală este pentru că făcută tu cu minți. Marius Television din Pitești, confidentul tău. Ăla e, Marius Television, nu mai scăpăm toată viața noastră. Marius Television, bă, Nu băi, este a mai apărut adevărat, Leo în Marius viața în mea ăla. nu am vorbit cu Marius Television despre acest... Poate nu știi că îl cheamă Marius Television. Ai vorbit cu vreun Marius? Lasă-mă cu... Dă-ți acordul, dă-ți acordul să vadă lumea dacă ai vorbit sau nu. Păi și l-a dat, Leo. Și-a dat acordul. În momentul în care tu mi-ai trimis Deci Dane trandafiri și-a aici, dat acordul, da? Da. Mâine seară dăm înregistrarea când povestește că a făcut videochat. Dar nu dăm în ferește, seara nu am asta. făcut Pe vremea niciodată. când era ilegal. Dane, te rog frumos, acest domn minte. Acordul, vedem mâine seară Da, dacă vin sau nu. Și dacă nu Leo, este vocea mea, îți fac ce faci pentru treaba asta? Leo, îți fac o surpriză, o să o dăm în seara asta, uite, pentru că tot și-a dat acordul, ne grăbim, nu mai așteptăm până mâine. Da. Deocamdată, Pentru că mâine nu da? o să mai Bine, discute dacă aveți acest subiect. înregistrarea, dați-o. O dăm în seara asta. Dane, nu există așa ceva niciodată. Păi nu ne am- spui dacă e reală sau nu. Să vă zic Între clar că timp, nu e reală. Eu ni nici s-a măcar alăturat. Nu am știut, vreau să-și aducă telespectatorii bine aminte când am primit 1000 de trandafiri în direct. Asta înseamnă că eu le-am pus... Nu pe- mai lătra, lasă! Nu, încă nu mai lătra, vorbește mai frumos, lătra. țigan necicicel. Hai Nu, cu nu, vocea ta n-ai să voie, vadă n-ai ce voie, spui Loredana, tu, n-ai mai voie, vreau ascultă-mă, în n-ai cap. voie. Tu ești îmi acuzat povesteai și că ai fost condamnat pus pentru în înșelăciune cap. și apar ca un milog la televizor. He, să taci te din gură, plângi nu că mai te-a înșelat lătra. pe tine o femeie, n-am vrut să mă Ești culc mare cu tine. fraier, Îți lasă-mă dai să seama ce vorbesc. delict am făcut? I-ai dat înregistrarea. Da, Stai că dau mai târziu. Nu există așa ceva, niciodată nu am vorbit, tocmai de asta sunt de acord să dea înregistrarea. Și dacă O să eu- dăm mai târziu și vedem dacă e vocea lor Redane, Nu dacă vă nu e. zic sigur că nu e Între vocea timp mea. este sora ta, Leo, la telefon, doamna Olga, să rămână. Oh! Dați televizorul mai Olga, încet sunteți tare. și să ne auzim. Doar în telefon să ne auzim, că altfel este microfonie. Da. Ați văzut săptămâna trecută a intrat regele Cioabă, mă rog, regele în ghilimele, că acolo sunt 2 regi. Cele doi. Să spună că este destul de deranjat de faptul că nu mai există această salbă de cocoșei în patrimoniul familiei și că riscați să vă declaseze, sau înțeleg că e o ierarhie în familiile țigănești, tocmai datorită acestor... O lege foarte gravă. Din cauza asta, noi nu o să venim, toată lumea o să venim la București. Miercuri o să venim acolo la București, la dumneavoastră la misiune. Aoleu. Toți? Și ce să faci? Să nu... În platou o să venim toată lumea acolo. Pe să cât vedem sunteți? N-avem loc în platou să vă primim pe Stai, toți, mă, ne Lori, pare cât- rău, Să n-avem. vadă toată țara ce înseamnă salva, unde a luat-o Loredana și cu Leo. Nu, asta n-am Auziți? Asta e, uite mă, salva, mă. Păi stați că avem salva. Uite, acum, dumneavoastră sunteți pe ecran? Dumneavoastră sunteți, nu? Da, da. Așa. Aia era salva săraca, Dumnezeu să o ierte. Da, salva Atât. de la tata, moștenire de la tata și de la bunicii mei. Au muncit o viață întreagă. Salva Nera. Adună salva asta. Că valorează 45.000 de euro. Cât valorează mașina unde a cumpărat-o domnișoara Loredana, Vreau să vă mai unde nu zic, s-a Dane, mă gândit. las să citesc un minut ceva? Stai Ce puțin, ție? stai puțin, E că vreau să important, întreb. că vreau să lămuresc Doamna și Olga, salva. dar Leo, văd că nu prea e pătruns, că el râde când v-a văzut cu salva de gât la Păi o București. să fie judecata stăgânească, O să fie pătrus de cineva în final. Da, eu nu sunt țigan, că nu aparțin neamului vostru, așa că puteți să vă Păi da. judecați între voi. Dar este... Hai, tu nu discuta cu mine, că n-am ce să discut. Nu sunt în nicio cauză.
Dar vreau să citesc un singur lucru ca să lămurim ce înseamnă Dar de salvă. ce nu ai zis asta înainte de a lua mașina? Hei, pot să citesc și eu două Ce să chestii? zică Leo, da? Dar ce poți să citești? De ce n-ai zis treaba asta? Vă arăt cu ce vă ocupați voi Că de nu vrei fapt, să intri în să vedem comunitatea unde noastră atâtea înainte de a lua salve aveți voi mașina. pentru atâta inșează, că De ți-am ce dat nu ai la zis site treaba până asta? acum. Tați, haideți să vorbim pe Eu rând. am discutat cu Vreau să tine. citesc și eu ceva, i-am Haideți pe ascultat, rând, pe lasă-mă rând. Dane. pe mine. Da, stai pe rând să Dane, citească. Te rog. vreau să vorbesc și eu. Am omis ceva în emisiunile trecute. Te rog, spune Eu am acum. avut o discuție cu ea și ea mi-a promis că se îmbracă țigancă și să vină să stea cu mine la Strehaia. Asta nu se... Să o cheme Steliana. Discuția asta cu ea. Cum ai putea să duci tu o femeie la Strehaia că tu ești insurat? Dane, vreau să citesc și eu ceva și Stai sunt lucruri puțin. serioase și vă rog frumos. Stai mă că avem au o vorbit emisiune și ei. întreagă. Păi eu vreau să Stai zic niște. acum, Leo, dar tu cum așa, aveai Leo? un fetiș să îmbrace Loredana în țigancă, să Doamne, stea cu tine tot niciodată. timpul pe acolo? Asta a fost discuția mea cu ea. Niciodată. Ea a zis că... Ia. Cum niciodată? Stai Da, niște. vină cu Ce a domnul. zis? Asta a fost discuția mea cu ea. Niciodată. Și ce a zis? Că se îmbracă așa, cu salbă, cu Da, a zis că se îmbracă până Hai, în Dane, momentul că în sunt care a întâlnit. primit mașina. Să le dă mașina înapoi. Da, Stai mă că înțeleg. Deci se îmbrăca în țigănușă și făcea Da, se țigăncușă. îmbrăca țigancă și mai venea să stea cu mine la Strehaia. Și făcea dragoste cu tine așa Păi îmbrăcată în parcă mă luai țigăncușă? drept altceva, nu mă luai să stau cu tine la Strehaia, așa ai declarat. Dar de ce Că l-am aveai mințit? alte te luam ca intenții drept tu cu coardă. mine. Toate și ca să-i dăia mașina. De ce l-am Mie mi se mințit? pare penibil Ia, acest. Loredana, ce O vrei? domnișoară, de ce l-am mințit? L-a adus în eroare. Eu nu l-am dus în nicio reluare, în primul rând. Păi e banal, doamnă. Acest domn... În reluare o să are mergi tu, destulă- Loredana. O să mai vedem noi peste câtva timp și o să mergi tu în reluare fără mașină. Da, Da. mai discutăm. Dacă Leo, aș- astea s-ar putea interpreta ca fiind Păi amenințări oricum și m-a nu e. amenințat Păi non-stop nu la e televizor. amenințare, eu îi spun totul legal. Da, totul legal mi-ai A, spus. tu zici că o să ia... Crede-mă că mă doarme la acolo, la mine, la poliție. Da, la o să chestii. ia poliția mașina. O să ia Da, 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 bazează-te pe asta. Haideți să închidem... Doamna Olga, stați așa să refacem legătura. Cred că aveți un telefon descărcat, să aude gâjit, pârit. O să rog colegii de regie după publicitate, poate sunăm pe alt număr ceva. Dacă nu-ți convine, Loredana, pleacă de pe canapea, du-te acasă. Stai mă, Leo, Eu am las. un contract cu Antena 1 și nu spui tu mie ce să fac, da? Tu vii aici Ce ca ești să mă obligată intimidești de pe Antena mine când dau 1 mașina. să Uite vii că să nu-ți dau prezinți nimic. subiectul? Da, sunt obligată și trebuie să fiu aici pentru că am un contract. Tu nu ai niciun Dacă contract. nu-ți convine, îmi pare dezbracă-te rău. în țigancă și pleacă. Crede-mă că nu Obligat. face Îmi plăcere pare să-ți rău, văd cred că Leo. te dezamăgesc. În moaca fiecare, și sunt să-ți iau coleg cu numele tine și seară nu de știi. seară. în fiecare zi o ținem într-o cameră de tortură și o obligăm să facă subiectul ăsta. Da, da, Ia da, zi, da, ce da. vrei să citești, Loredana? Vă citesc după publicitate că e un lucru foarte Bine. important. Fii atent, ceva important, Leo, după publicitate. Până atunci, la 1272 puteți trimite mesaje pentru că puteți câștiga și telefonul. O să vi-l arăt imediat după publicitate. Se numește Lavinia Prfir. Ce, Cred ce, că ce? Profir. Pe fir. La vine pe fir. Prfir. S-ar putea să fie greșeală de Prfir? supar. Ne reinteresăm și vedem. Așa am trecut aici. Prfir. Prfir Lavinia. Fir. S-ar putea să fie Profir. Profir, da, da, da. Lavinia din comuna Bran, județul Brașov. Nu cred că sunt multe Lavinii. Prfir. Ceva cu fir. Cu fir la final. Fir. PR Fir. Comuna Bran, Brașov, felicitări, bravo, ați avut noroc. Și în seara asta avem, de fapt, toată săptămâna câte un telefon pentru dumneavoastră. Data nașterii vă mai dăm și înapoi. Ce? Ce meserie se poate? Ai, meseria. Sunteți meseriași? Asta. La 1272 așteptăm și mesaje despre acest scandal, pentru că, ia dă-mă, Loredana, scrisoarea aia. Uite ce am primit în pauză la publicitate. A venit poștașul. Este prima oară când Nu primesc... să nu-i dai numele băiatului că... Ne dau. Da, poți să Zice, citești ce am scrie primit acolo, eu și că Loredana o e scrisoare foarte- comună, mă, ce să facem? Dar ești bilețelul Stolo? Sau Suntem o mare, exact, deci că sunt teren Udrea. Suntem o familie mare. Dan Capatos, domnului Dan Capatos și domnișoarei Loredana Chiv. Este un Citește. domn care este în penitenciar. Este Leo? Este. Este un domn dintr-un penitenciar, nu vreau să dau nici Nu-i da penitenciarul, numele. nici nume, nici adresă, își dă absolut toate datele, care spune Leo că l-ai Băgat la înșelat și închisoare. excrocat și face pușcărie din cauza ta, din cauza unor infracțiuni economice și că ai să-i dai 250 de milioane De la- de lei vechi, de la casino. bani pe care i-am dat împrumut în anul 2009 în Casino. cazinoul Vezuvius din Brașov, când erai prieten cu Jasmin. Așa arată scrisoarea. Și îți mai spune anumite lucruri despre sora acestuia, despre el. O să-l contactez și o să văd Adică exact omul deține foarte multe informații despre familia pe care ta. este Poți disponibil. să ți-o și tragi cu el dacă se poate. Stai că e la... Da, Caracterul tău de E ce de vorbești la urât? om josnic ce ești, te optici că ies mai multe lucruri la iveală Deci sunt despre oameni din infracțiunile închisoare, comise de tine. Leo, uite. Stai liniștit că știu Îl lumea cunoști ce pe omul clam ăsta poți. căruia ai să-i dai
ți-a dat un cazinou. Pe nimeni, nu susține știu că cine faci infracțiuni economice, bineînțeles, același lucru Probabil care era am vreun găsit și eu. cămătar și mi-a dat cu dobândă, dar i-am dat banii înapoi. E posibil. În perioada în care jucam la casino. E posibil, Leo, dacă și el stă acum în închisoare, cred că nu el e cel spune mai că cu este minte om închisoare după pământ, dar, pentru altceva. mă rog, el spune că stă cumva din cauza ta în închisoare. Și că o să-mi zică mai multe cauza despre mea. infracțiunile Poate să vină economice oricine care să le face spună nu el știu și sora lui Olga. Bine, el este foarte deschis. Vă rog să luați legătura cu mine, trimițând un avocat la penitenciarul cutare, sau dacă voi fi transferat la penitenciarul... Probabil vrea să apară și el la televizor de Da, la păi la fel pușcărie ca de acolo. tine. Păi, Tu crezi nu că vrei să poate, apari Leo? la televizor. Toată lumea vrea să apară O la să televizor. mergi tu să numai fii tu. colegă de celulă cu el. Stai liniștit că tu mai ai puțin și o să fii. Păi Hai ce să vă zic, penitenciar, hai e găsit un pat să la noi în celulă. lămurim chestia cu Salba. Fii atent. Maria Mihai, mama lui Leo de la Strehaia, a folosit documente false atunci când a înmatriculat un BMW X6 luat printr-un leasing fraudulos din Austria, iar procurorii de ICOT i-au trimis în judecată alături de alți 5 romi pentru fals, sus de fals și înșelăciune. Cei 7 sunt inculpați într-un dosar în care au înșelat o societate de leasing din Austria cu peste 500.000 de euro. Deci asta se întâmplă acum în momentul de față la Asta Pitești, se întâmplă pe net, știi ce scrie pe net? Că te prostituezi pe 250 de euro. Deci, Sunt înregistrări cu tine pe net. Până una alta, eu nu sunt anchetată de Păi, nimic, astea păi sunt și eu dacă acuzațiile tale, caut până pe una alta, eu Google. nu am cazier, eu sunt un cetățean onest și cinstit, pe când tu... Cetățeancă, mă. Dar te prostituezi pe 250 de euro. Asta pe net. susții tu, mă prostituez pentru 250 de Păi mii, nu susțin eu, dacă caută euro și toată tu vii lumea și-mi pe dai mașină Google, de 40 de mii. E înregistrare cu tine pe Google când cer 250 de euro. Da. Astea sunt Dar lucrurile ce care le înregistrare? practicați tu și familia ta. Tu ai fost condamnat la 4 ani de închisoare cu executare la Curtea de Apel Craiova, după care... Băi, nesimțit, eu eram la pușcărie dacă eram condamnat. Băi, băiatule, e totul pe internet, după care ai fost recondamnat Păi la pe 2 internet ani scrie de de tine că te închisoare cu prostituezi, e suspendare. vocea ta. Cer Da, Leo, 250 de euro pentru o partidă de sex. Oricum, când o să ajungem la procuratură, cazierul Vino cu tău o o să hârtie, apară, lasă așa la că nu poți să procuratură. uiți, că vii tu Vino și cu miți la... document, cu Păi ceva, sunt nu dovezi, lătra. o să vin. Eu vin cu Normal că sunt registrări dovezi. cu lumea, cu Da, martori. lume și registrări martori care să vând pe ciorbă, lasă-mă cu Dați, registrările Dane, tale. înregistrarea unde zice că a făcut videochat. Unde Nu am făcut recunoaște că a fost niciodată în uns viața în mea cap de videochat. Dacă am făcut iubitul ei. videochat, aștept să apară măcar o singură poză. Nu am făcut acest Da, chiar, lucru. de ce nu și crezi nu că mi-e apar- rușine. Nu mi-e rușine cu trecutul meu niciodată în viața te mea. rog, Nu am făcut nimic de care Leo, să fie chiar dacă rușine. Recunoaște că ai făcut... Niciodată în viața mea. Tu Chiar poți să dacă spui inventezi că orice sunt, să te aperi. că sunt lucruri citite pe internet, s-ar putea considera drept jigniri și hai să nu mai facem apel la lucrurile astea. Că netul este Păi slobod. tocmai că dacă ea vorbește ce El scrie pe are internet, cazier și asta eu o să vin se cu vadă clar martori. la poliție. Dar A fost lasă-mă să acuzat vorbesc, pentru nu mai înșelăciune, lătra. pentru diverse fraude. Da, a fost implicat în diferite grupări infracționale, deci vorbim cu un om Dar tu foarte unde le-ai găsit pe periculos. astea? Unde scrie Peste chestiile tot le-am găsit, peste Adică în tot. ziare sau în chestii de genul dosare, ăsta? există dosare în Deci sensul ăsta. chestii din dosarul da, lui penal. bineînțeles, din dosarul lui penal, nu chestii scrise așa aiurea. Și el știe foarte bine Eu că am dosar dreptate. penal nesimțit-o. Da, ai Tu dosar ai o penal. plângere penală Niciodată care nu vei am fi eu dusă nimic la împotriva pușcărie. mea. Da, o să fiu dusă la pușcărie, ți ție locul, că ești un individ care scrochezi toată La lumea. pușcărie o să te Da, duci tu. crezi Dacă tu eu că- vin cu tu ai dovezi, crezut că vin s-a cu întâlnit martori, tu? nici nu Vii mă lasă să care vorbesc. dovezi, care Ia. martori mincinoși. Ce dovezi și ce martori, Leo? Păi n-a adus-o pe Lena aici, s-a văzut ce martori... Lena n-avea nicio dovadă. Ăla este Dane, un martor care n-a putut să Dane. susțină deloc. Da, te rog. Am niște registrări cu De când îl știu are niște Marius Television registrări. și ea de acum 6 luni de zile. Da. Acum Am 6 luni niște de zile tu nu registrări existai cu în viața prietena mea. ei cea mai bună, O să luăm legătura și cu cu Marius Miana Television. de la Bistrița. Așa. Trebuie să vorbesc cu ea, să-mi dea acordul, să Miana vadă de la cum Bistrița Loredana a este premeditat prietena mea, dar- înainte. Deci, în primul rând, Miana nici măcar nu a stat lângă mine când s-a întâmplat această șaradă, pentru că altfel Bun, nu pot dacă să Miana numesc. zice niște lucruri despre tine, Eu rog să-și dea sunt acordul adevărate dacă sau vrea. minte? Leo, dar acum Loredana a construit toată afacerea asta de față cu o mulțime de oameni. Da, Da, păi eu l-am sunt pus să-mi dovezi, dea... Dane. Băi, Și a eu- reușit să-i păcălească pe toți și pe fata asta de la Bistrița și pe Lena și pe tine, v-a luat la Haide, toți. Dani, nu- Ție ți-a luat să fim mașina serios. lor și... Dani, cine a început? Te rog frumos, ați fost de față, toată populația a fost de față. Cine mi-a trimis 1000 de trandafiri aici? Eu nici nu aveam numărul de telefon al acestui domn. Cum Alo, poate să nu zică mai că a fost lătra. ceva Da, e premeditat? adevărat, ți-am trimis. Există mesajele noastre reale, există tot traseul mesajelor noastre luate de la Orange de mine, în care se înțelege clar că eu nici măcar nu te cunoșteam, nici măcar nu discutam cu tine, nici Bun, bună ziua nu lasă-mă aveai să tu din vorbesc, partea da? mea. Da, zi, Vin dar nu cu mai jigni, mesajele Leo. ca... Dane, Te rog, Dane, te rog. am mesajul de la ea, din Așa. seara care i-am trimis florile, Da. mi-a dat mesaj Nici în o timpul secundă. emisiunii și mi-a mulțumit. Păi ea îmi Niciodată. spunea mie că nu Am știe de unde are mesajul. florile.
Dane, Niciodată. vă dau cuvântul meu, îți trimit mesajul. Te rog mult, Leo, I-am arată dat la un Andrei. mesajul. I-am dat un mesaj de mulțumire când mi-a trimis un buchet de flori la o prezentare ce la care mă legătură are aflam eu asta? Asta înseamnă după că e mult timp. politicoasă. I-a trimis Păi și are, niște pentru flori, că ea mulțumesc. știa. Nu Asta e știam. important, ba da, e știai. important. Pentru că ea a spus, Loredana a spus că nu știe de unde sunt Dar florile. nu Dacă știu este de mesaj unde de sunt. atunci, După care am aflat, a început să-mi spună, sunt Ziana, a început să-mi spună prietenul lui. Păi Nu, că din mi-ai dat seara în care le-ai mesaj și primit. mi-ai Nu mulțumit am în seara știut aia. în seara în care hai să le-am vedem, primit. Leo, dacă vede, este Andra, colega noastră acolo. Arată-i, te rog frumos, telefonul, vede data. Verifică tu, Andra, verifică data în care a primit mesajul ăla și vedem dacă atunci aveam emisiune sau nu. Vă zic clar că nu. Mai vedem. Dacă eu aș fi premeditat ceva, trebuia să te caut eu Mai pe vedem. tine. Atunci, Ceea Leo- lucru care nu s-a întâmplat. Leo, Eu îți propun niciodată nu așa, i-am cât cerut nimic găsești tu, acestui cât domn. cauți mesajul, hai să vedem un interviu la care ar trebui să fii și atent totuși. Cu Maria Câmpina, care vorbește despre salba asta de cocoșei. Vorbim de salvă de cocoșei, de aur, ca să justifice el banii, atât. Maria Să Câmpina ne este... explice pe ce bani, dacă mașina mea a fost cumpărată pe o salvă, pe ce bani a fost cumpărată mașinii Renata de la Pitești, Era acum 2 luni. moștenire. Acum 2 luni, mă refer, a fost cumpărată o mașină identică cu a mea la Pitești, tot Tot de cu către salvă? Vezi acest că n-a domn. fost acum Pe 2 care luni, a bani? fost acum 2 ani. Nu a fost acum 2 ani, a fost acum 2-3 luni. La Loredana trece timpul Acum mai 2-3 repede. luni am Da, i-a cumpărat o altă mașină la Pitești. Pe Hai care să vedem bani? interviul- Câte salve a avut acest domn să justifice banii? Ei, salba Are aia... mai multe Hai, surori. Dane, lasă-mă că nu e salba Dar câți aia. bani, Sunt Leo, câți acuzat bani ți-a clar. lăsat tata al tău? Cam cu câți Dane, bani? haide să vă spun ceva ca să înțeleagă domnișoara. Și noi să înțelegem, da. Când a venit Iliescu la putere, ne-a dat aurul înapoi la țigani. Eu să vă dau un exemplu, sunt printre cei mai bogați țigani din țară. Să vede, să Deci vede familia cât de mea bogat este ești. printre cei mai bogați țigani din țară. Cam cât, Nu Leo? am o singură salbă, Cam am cât? 100 de salbe de alea. Și atunci de ce ștergi mașina pe la televizor dacă ești așa bogat? Pentru că ești fraieră tu Pentru din că te cauza faci asta. de râs de aia. Te faci de râs, fraier ești tu, nu eu. Pentru că celorlalte Eu am salve le demonstrat dor cine de sunt. aia. Vorbiți frumos, vorbiți frumos. Mă rog, măcar se folosesc cuvinte mai colecție, blânde ca surprizele turbo. Leo, Nimic dar să știu, cam câți bani ai? Ca să înțeleagă lumea, poate mai sunt domnișoare care se uită și vor și ele Nu mașină. vreau, nu e vorba de domnișoare Dane, pentru că eu am zis că nu e... Eu vreau să-i zic că ea încearcă să scoată în evidență nu știu ce. Eu știam că tu ai bani mai mulți decât salba aia. Sunt sigură că Da, dacă mă, pe uite, tine își te permite să mai interesează cumpere o DNA-ul, mașină. Păi să mai cumpere dacă își permite, Dar de ce nu se știu, face de râs la televizor? Asta nu știu. Asta nu înțeleg. Ia zi, Andra. Ne ascultați Te puțin rog. pe data de 24 iulie, da? Ora 13:28. Atunci n-a fost nicio emisiune Mulțumesc pentru gestul de aseară, frumos Hai că din da. partea ta. Cu August, plăcere, stai liniștită, te pup. e 24. Dar dacă tot ești în După telefonul aceea lui, de ce nu întreabă citești mai dacă- multe mesaje? Stai să vedem. Da. Deci 24. Era într-o miercuri. E posibil, e plauzibil. Hai, Dane, Când ai primit flori? eu am aflat în Miercuri perioada atunci? aia de la cine era. A fost chestia de 2-3 zile. Îți dai seama că la un moment dat am aflat de moment ce mașina a cumpărat-o la vreo 10 zile, nu? Era normal. Bine, să eu am aflu aflat de la la... Loredana că ești tu când eram în vacanță. Deci tu până în vacanță ai spus că nu știi cine. La un moment dat am Mă rog, primit nu un erai buchet de obligată flori să-mi de spui la... mie, acum Nu, dar am te- știut, la un moment dat, îți dai seama, mi-a trimis niște flori la o prezentare unde mă aflam eu, la un... Într-adevăr, hot. există un mesaj aici în care îi mulțumește pentru gestul de aseară. Da. Deci pe 24 noi nu intrasem Și în pentru vacanță. tort, Uite, zi ce cu fac. tortul a urmat a doua seară. Da, mă, deci noi am intrat avem în aici vacanță pe dovada. 25 iulie. Da, Deci era pentru- în penultima seară. Da, da, da. N-am mai apucat să mai vorbesc cu ea, mie mi-a zis în vacanță. Noi nu ți-am zis, nu era obligat. Uite, fii atent ce zice Dane. Da. În următoarea seară, la ora 22:55, mă întreabă de tort, tot de la tine, îți mulțumesc, m-ai surprins iar. Așa, și asta înseamnă că eu am premeditat ceva? Că nu Hai să înțeleg. vedem, așa, mai Așa, departe. corect. Tortul Ce? a fost în Păi ultima da, dar emisiune. atunci Da, vrei citește să mai fii multe... vrei să fii Dacă tot ai cucerită. toate mesajele reale, citește. Păi stai Citește puțin, mesajele Leo, în care deci mă ea îți amenințai, în care mă mulțumește. înjurai. Ok, deci Loredana a aflat că era de la tine și îți mulțumea. Din mulțumirile astea tu ai înțeles că vrea să aibă o relație cu tine? Ți-a mulțumit ca o fată, Da, bineînțeles. ca orice altă fată normală și civilizată, nu? Dane, sunt alte discuții care ea nu crede că Da, sunt dovezi arată-le, pentru ai ele. telefonul Eu acolo, dacă mă arată uit în toate telefon mesajele am, și discuțiile cu am mine, te rog sute frumos. de mii de mesaje. Da, sute de mii, aveai... Oh. Arată-mi, Leo, unul singur, de fapt nu mi arată Andrei, unul singur din care să reiasă faptul că a cerut mașina contra servicii Da, sexuale, un Uite, singur ce mesaj ceva, cu tot orice telefonul ăla. relație, Chiar ceva. te rog, din Că suflet încheiem să dracu tot balamucul ăsta. Dacă există unul singur, un rând, da mă, dăm mașina să Hai să spun așa, ascultă-mă puțin. Te rog. Îmi zice, pe primul loc e familia mea, fericită, liniște și 3 copii. Adică mi-a M-a dat întrebat el ce signalul este mai ca să mă important în îndrept viață. spre familia ei.
Nici o secundă, el mai... Din cauza asta l-am îmbrăcat pe fratele ei, telefonul și rece. Lasă-mă puțin. M-a întrebat ce e cel mai important lucru în viața mea. Eu i-am spus sunt niște ce chestii era. de nuanță. Ce era să spună? Că ești tu pe primul loc înaintea fratelui și a Dar nici n-aveam mamei? nicio legătură atunci. M-a întrebat pur și simplu ce este cel mai important lucru Stai în mă, că viața să ta. duminezi, Și eu vezi, am ușor, spus. ușor să duminezi trebuie. Deci ea a spus că pe primul loc în viața ei e familia și tu ai înțeles că trebuie să o ajuți? Cine a lovit el ca să ajungă la Și mine. după 2 săptămâni mi-a zis că vrea să moară fratele ei. De ce să moară? De inimă. Așa a zis ea. Hai, Dane, lasă-ne cu ce aberează. Unde a Nu mă zis? interesează ce spune acest... Păi ia mesajele de la ea, dar ea nu m-a lăsat niciodată să le dau. Păi mai zile acum. Cum să vrea să moară? Dar de ce nu dai tu toate Ea discuțiile plângea aici noastre când de la frate bun? su era bătut. Nu, de ce nu dai tu discuțiile noastre de la cap la coadă? Uite-le în telefon, să facem lumină în acest caz. Te rog din suflet. Stai, Dane, că vă mai amintesc eu câteva mesaje dacă acest domn a uitat. Deci, bine, După uite, geale Dane, spălate. Dane, ascultă Deocamdată un am mesaj. auzit așa, Leo, stai puțin. Că ți-a mulțumit, Uite un tu ai mesaj. înțeles că vrea ceva de la tine. Mai vreau să vă mai zic că Și că- mașina nu este la prețul de 50.000 de euro. Mașina este o mașină colantată, second hand, deci nu are o valoare extraordinară. Ai așa fost cum în susține târg, el. ai fi vrut tu să iei 50.000 pe ea. Păi tocmai, eu n-am zis că e atât Dar ne de vreau mult. să mai citesc un mesaj. Te rog. Zice așa, i-ai zis că i-am zis eu lui fratele ei, i-ai zis că, Doamne, dacă nu mă sună soră ta, să ne vedem, nu-i fac nici actele pe mașină. Vine frate-miu, mă ceartă că mă port urât cu tine. A, deci frate su era cu tine. Ținea cu tine cumva. Uite, Dane, cum mă înjura. ținea Uite, cu hai să mine, vă citesc probabil, eu că un mă mesaj de la ducea acest în, domn. Să te eroare. puncte, mă înjura. Ești o lașă și dacă eu îmi iau cadoul înapoi, că e 2 miliarde, cadoul, deși el Cadoul. s-a certat cu mine în mesaje și a pomenit, și dacă eu îmi iau cadoul S-a înapoi, că scăpat. e 2 miliarde, tu de ce ții cu dinții de el? Fix vorbele lui. Nu ai vrut să fie ceva frumos între noi. I-am zis eu, ce crezi, că mă șantajez cu asta? Ca să mă culc cu tine, tu ești inconștient, ai comportamentul ăsta de disperat, nu te schimbi. Și eu cu un bărbat care crede că mă intimidează și mă șantajează și Păi mă cine presează, să culce nu cu stau, tine, că crezi te dacă speli la mi-ai vorbit o zi cădiță, mai frumos, nebună? după ce m-ai făcut coach cu oțet, gata, azi mergeam cu tine la munte și mă Lași culcam cu tine. singură și vorbești prostii. Stai El- mă, Leo, stai așa. Și bine că se spală la cădiță, la... Exact. Mă spală spăl unde unde trebuie. vreau eu, e bine că mă spăl, nu miros ca alții. Ce ești de mă spăl unde vreau eu? Păi chiar Care miros, vreau în ziua Dar, care ai Leo- fost cu mine la Pitești, te-ai spălat doar sub braț. Că ai Nu plecat de trebuie la să mă țară, nu anunț aveai unde nimic. să faci baie. Mi-a zis el, nu trebuie să mă anunț, mi-a plăcut Da, sentimentul mă, de la Pitești e un oraș civilizat unde nu e atât de Da, mult păi. praf. Te murdări doar la un sub braț. Dani, te rog frumos, eu discuțiile astea s-a sunt mai spălat un josnice sub chiar limbă. decât nivelul lui. Nivelul lui de șatră și de... Leo, dar în mesajul ăsta ai recunoscut că e cadou. Tu serile trecute spuneai sus și tare că nu e cadou. Tu ai scris cu Mai ales că eu degetele ți-am luat tale. mașina cu drag, nu vreau să mai aud vreodată că mi-o dai înapoi. Deci Și e am zis eu, cadou? nu mi-ai luat nimic cu drag, nu Ia vreau să uite. te mai aud vreodată că zici așa. E a ta pe numele meu, mâine poți să Dane. ți-o scrii. Da. Nu contează De ce ce mi-am spun eu scris-o și ce dacă eu spune îi ea. cerea... Nu Corect. contează. Ba da, contează. Ascultați-mă puțin. Te rog. Au fost 10 martori până acum la poliție. Da. Toți au declarat adevărul. N-a declarat nimeni că mașina a fost cadou. Păi, nu mai contează ce au declarat martorii când Tu tu ai zis, însuți da. ai scris asta. Este un Păi desfășurător lasă că nu am legal scris eu, nu luat știu ce de la mesaje firma de arată telefonie ea. de care Eu aparțin niciodată eu. nu i-am scris că mașina a fost Ba, cadou. mi-ai scris tot timpul. E, Cum da. Arată-ți mesajele acum, Andrei. Le-am văzut și Arată-ți noi, mesajele, să Andrei. Cum poți să zici așa Dane, ceva? Tu minți, mă hai să zic interesează, ceva. mașina a fost Te un rog. cadou. Chiar tu ai spus în prima Bine, seară lasă-mă când să ai- vorbesc. Pe nu mai ce dată lătra. e ăla? Pe ce dată e ăla? Stai puțin, Leo. Hai mă, dacă tot facem justiție în direct. Stai așa. Fii atent că Pe SMS. îți dăm data Andra, data SMS-ului și ora. Și uită-te în telefonul ăla. Dacă te lasă Leo, bineînțeles, dacă nu-l șterge el acum. Cu mânuțele alea Păi două. nu știu că eu am 3 telefoane. Păi da, Mai știu care era. Nu știu, cred că era pe 19 august 2013, cam ceva de uite, aici nu mi-apare. Te șantajez pe banii mei pe 19 august, ne tot certam noi. Uite. 19 Păi asta era o august, întrebare, da, te șantajez pe banii mei? Nu era o Ce te șantajez șantaj pe înseamnă banii mei. asta? Unde ți se pare? Unde e semnul întrebării? Te Era șantajez o pe banii mei. porcărie. Era o afirmație. Te șantajez? bă, Dane, bă, hai să Banii spun mei, și eu da. ceva, Ia, da? hai. Dane, Da. să Bă, zicem, dialogurile voastre sunt prea bârligate dacă pentru... faci, să zicem, da? n-am Că creierii faci un pregătiți. cadou la o femeie, da? Da. Cum zice ea, dacă ar fi cadou, da? Da. Fii atent, ia uite, Dani, citește Stai mă acest... puțin, nu mă Uite, întrerupe. citește acest... Nu-l mai întrerupe, da. Dar nu mai lătra, lasă-mă să vorbesc. A nu latră nimeni, femei. Leo, auzi câini în Giurgiu, ce ai? Haide, zi. Dane, Citește, te rog dacă frumos, cineva citește vrea să facă un cadou la o femeie, da? Da. Face un cadou. Îi Uite, trimite flori, îi dă bani, ajunge în momentul în care îi face cadou o mașină. așa, bine. Da. După ce trece mașina pe numele ei, Da. femeia a doua zi zice să nu mai mă cauți că te dau la poliție.
Ce înțelegeți voi prin asta? Să mă amenințe și să mă șantajeze. Da, Leo, înțeleg că este un un comportament urât din partea acelei femei, dar nu culpabil penal. Asta încerc eu să spun de două ori. Culpabil penal este comportamentul lui, pentru că Bă, nu mă pricep, sincer, n-am studii, dar este doar o... Da, exact. O înșelătorie de corazon, ca să zic așa, da. Adică te-a înșelat sentimentele, nu te-a înșelat în afaceri sau... Acest domn nu are sentimente. Presupune în care. Să presupunem care, dacă ți-a dat... Vrei să zic eu cum a fost toată treaba? O mai povestesc încă o dată. El mi-a dat mie mașina, nu mai știu, joi sau vineri, în cadou, a mea legal pe numele meu. După care am tot vorbit, eu marți urma să vin în București, mă sună luni dimineață și am mai avut noi diverse certuri și cuvinte urât spuse, după care mă sună luni dimineață, ce faci acum, m-am trezit, hai să mergem la munte. Zic eu, pentru ce vrei să mergem la munte? Să dormim și noi împreună. Păi cum adică, iarăși începem, eu nu te cunosc, ne-am văzut de 2 ori, iarăși mă iei cu să dormim împreună. Și el ce, fă, ești proastă? Fix așa mi-a zis atunci la telefon, fă, ești proastă, păi am băgat 2 miliarde în curul tău și tu nu vrei să dormi cu mine și nu vrei să faci cu mine. Și am zis, i-am închis telefonul și i-am zis, în momentul în care tu discuți civilizat cu mine, mai vorbim, până atunci nu. Și a început să mă amenințe, să mă șantajeze cu un scandal, că mi-a mașina, apoi știm face... cu totul. A fost adevărată discuția asta, Leo? Da, o am și în telefon, despre ce vorbim. Asta s-a întâmplat, eu nu am vrut să-i scrochez pe nimeni, pe mine nu mă bucură nimic de la nimeni. E adevărat, ea la un moment dat, în discuțiile mele cu ea, care am și înregistrare, mi-a zis că are un pește. Și asta o consideră amenințare. Eu am zis, o să merg la omul ăla să-l întreb dacă el te-a pus. Mai vreau să vă mai zic că mâine avocata mea este dispusă să-mi cumpere mașina. Cum adică are un pește, mă? Ce pește ai, mă, dragă? Hai, Dane, ce vorbim pește? Când da, are un pește care o bagă la și de ce nu te-ai dus tu la peștele meu dacă tot erai așa obsedat de mine? De ce nu te-ai dus acolo? N-ai zis tu că a vrut să te trimită la Brașov? Băi, băiatule, ești dus cu că-ți dă 20.000 de euro? Păi am înregistrarea, ești nesimțită. Ia du, vino și dă înregistrarea. Tu ai numai înregistrări, mincinos, nenorocit ce ești. Gata, ai tu gata, nu vă mai jigniți. Hai să luăm publicitate. Nu dau pentru omul respectiv, din respect pentru omul respectiv, nu dau înregistrarea nesimțită. Da, ești că altfel o puneam pe net. Da, o puneai pe net, dar o să-i oară lui personal. Haide, lasă-mă cu vrăjelile și minciunile tale. Cel mai bine, Leo, dacă ai astfel de înregistrări de care nu e sigur, cheamă-l pe omul respectiv, îi arăți, uite frate ce face. Da. Cel mai corect, asta vreau să fac. Sau trimite trandafiri la pește. Sau du-te cu înregistrările la tribunal. Luăm câteva minute de publicitate și revenim. Avem și un interviu cu Maria Câmpina, regina Magiei Albe, care spune lucruri interesante despre această salbă de cocoșei. În câteva minute revenim. spynews.ro continuă știrile acolo. Și băieții plâng. Ăsta e sufletul lui Leo. Îl avem pe Leo într-o nouă prezentare. Bravo, Leo, așa e, frumos, elegant. Prințul țiganilor. Nu stăm între două publicități îmbrăcați la fel. A transpirat, cred că prea mult de aia s-a schimbat. Bă, și asta e un... Vezi că nu transpir cum transpir tu de te speli la Lighean. Da. Gata. Mai vreau să mai anunț pe Leo că avocata mea este dispusă să cumpere mașina, a dat și un avans și tot, deci nu o să mai fiu în posesia acestei mașini, așa că dacă dorește să se certe cu avocata mea. Până atunci 467.000 de prieteni pe Facebook și așteptăm la 1, 2, 7. Nu te mai ascult, poți să latri ce vrei tu. Stai puțin, Leo. Dacă tot vă uitați la acest scandal ce pare fără de final și care mai mult ca sigur se va termina cu proba detectorului de minciuni, că nu avem altă soluție. Deci dacă tot vă uitați, cum spuneam, puteți trimite și SMS pentru a câștiga un telefon frumos. Pe vremurile astea nu avem mic 6, dar măcar un telefon. Dar e să-l prinzi la mașină prin Bluetooth? Ai Bluetooth? Scuză-mă de expresie, ai Bluetooth? Data nașterii și vine telefonul la noastră. Leo, că tot vorbeam despre detectorul de minciuni. Tu ai fi, pentru că, sincer, până la un punct, așa cum ți-am mai spus și în edițiile trecute, ca băiat, în primul rând, rezonez cu o întâmplare de genul ăsta, deși nu știu câți dintre băieții care se uită acum la noi ar fi ajuns atât de departe cu prosteala până la urmă, adică să te prostească o fată să-i dai mașina, dar asta ține de sentimentele fiecare. Sau s-a simțit el, dar tu ai fi dispus să mergi la un detector de minciuni? Da, oricând. Deci tu vrei oricând. Uite, ăsta este următorul pas, chiar îmi doresc să facem detectorul de minciuni. Dar tu ești dispusă? Da, bineînțeles, n-am nimic ascuns. Îți dai seama că atunci o să văd și eu care a mințit. Așa este. Hai, Dane, că se știe, din moment ce am acceptat să ajung la poliție... Leo, te mai întreb o dată, că nu ești obligat să te duci. Dacă știi, cum spune Loredana, că până acum ai mințit sau că ai spus neadevărul. Eu cred că este foarte calm. Știi că în aparatul ăla, nu poți să-l păcălești. Nu-i problemă, eu merg.
Ea poate, încearcă ea să-l păcălească. Crede că la tupeu care l-are, poate încearcă să păcălească aparatul. Aparatul nu se poate păcăli. Dar nu o să țipe la el. Eu am venit cu martori și martorii a încercat să Vorbim aici cu un intimideze. infractor, cu un om condamnat la închisoare. N-am ce să discut. Mă rog, n-are legătură. Dar hai să Are spun legătură, ceva. pentru că el se pricepe la Adică, ce... mă rog, Eu are îi trimit legătură. cazierul meu, mâine îi trimit în emisiune cazierul meu lui Dan, să vedem dacă, să vadă toată lumea cum minți cu tupeu. Deci cazierul Nici o tău e secundă curat? în viața mea. Deci cazierul meu e gol. Domnule Dana, doar nu s-a apucă să vorbească aiurea. Ea vorbește fără Leo, dovezi. te văd acum sute de mii de oameni. Promis că îl trimiți mâine cazierul? Da, nu știu dacă pot să le iau mâine, Mă rog, dar când îl probabil ai? că îl trimit. Când îl ai? Da, îl trimit. De ce ar minți un om? Hai, caută, te rog frumos, vă rog să-ți dau numerele judecătorului care l-a Dar condamnat. tu să ești mai uită. surprinsă că ai aflat lucrurile Loredana, astea să mai despre el? uită Păi polițiști a la noi, trecut, să mai asta a uită. fost acum în 2008 sau în 2006 A, a și fost. s-a șters? la Da, doi și eu ani pot exact. să-ți dau un nume, Marian de la Galați, băiatul cu cursele, îl știi? Nu, nu-l știu. Vrea să intre în direct în seara asta. Dacă nu-l cunosc, Ce curse? Păi te cunoaște el pe păi tine. eu nu și-l cunosc cunoști niciun tu Marian de foarte la bine. Galați, ce mă interesează pe mine, ce are Ia limba adu-ți știu direct. aminte când ai mers cu iubitul tău de la Sibiu la el. Și ce legătură are Și faptul... i-ai dat numărul de telefon. I-ai dat numărul de telefon și Nici după o aia ți-a dat secundă. 500 de euro. Nici o secundă, vezi ce Uite, vorbești? vrea să intre în direct băiatul. Băi, Nu băiatule, cum eu știu că vorbesc. tu plătești, tu ești un Nu pot, disperat. Leo, nu putem să băgăm chiar pe toată lumea care, Doamne, el pe plătește care pe nu-i toată lumea și cunoaștem. am dovezi în sensul ăsta. Este disperat să apară oricine să zică orice, pentru că vede că s-a făcut de râs și este un penibil și din această cauză nu știe ce să mai facă. Eu nu mai suport lucrurile astea Doamne, din partea lui, să fie clar. Există înregistrare cu ea care a amenințat-o pe Sânziana să spună ca ea. Nu am A amenințat, există martorul pe Elena, înregistrare i-a pe aruncat care o are un pahar Antena de apă. 1. Există înregistrare pe care o are Antena 1 în care Sânziana recunoaște că minte și ea și Leo, dar Sânziana n-a fost de acord să o dea. Asta a recunoscut ea la machiaj, de față cu mai multe persoane. Bă, ce tupeu ai de Nu am excroacă tupeu, există sentimentală. înregistrare și nu am făcut-o eu, a făcut-o cineva care a știut Hai ce să face vedem la Leo momentul și Loredana, respectiv. că ne mai potolim puțin. Hai să vedem ce ne-a declarat Maria Câmpina, o femeie dată fiind ocupația ei, regina magiei albe, Da. care știe, mă rog, de dedesubturile lumii țigănești. Vis-a-vis de această salbă de cocoșei, ce se întâmplă, dacă o mai are, dacă nu mai are, ce se întâmplă cu familia lui Leo, vedem ce ne-a declarat și revenim. Câmpina face lumină în controversatul scandal dintre Lore și Leo. Specialistă în monede de aur și mahmudele, Maria Câmpina dă verdictul. În premieră o avem pe sora lui Leo de la Astrehaia purtând controversata salbă. Da, este o salbă care sunt bani pe ea foarte mulți. Este o salbă valoroasă care normal valora o mașină această salbă, ca valoare. Dar era mai valoare tradiția lor să nu străineze din casă, pentru că era un noroc al casei ăsta. Aproape valorează la ora actuală mai mult și ca mașina care a luat-o pe ea. Câte mahmudele are această salbă? Eu cum mă văd, mahmudele că așa se bagă pe salbă, e vreo 100 de bucăți aici. Cât cântărește un bănuț? Un bănuț că e ca ăsta, uite, ca probă, ca ăsta este, în figura lui, un ban din ăsta de aur, are 15 grame. Numai unul are 15 grame. Să facă ce facă, să-i aducă salba înapoi, că există un blestem. Dacă Loredana se bagă în această salbă și a cerut mașina înapoi și nu-i dă mașina, o să aibă probleme în viață și un blestem foarte rău care să o ajungă. Stai mă, că ne aplaudă lumea în cap. Eu am zis că e cu blesteme, cu vrăjeli și cu Am de-astea. auzit că aplauda lumea. Ce a zis? Că există A un zis că blestem? e un blestem. Mai E un vreau să blestem lămuresc că dacă eu nu-i nu aduce știu înapoi. absolut nimic, nu am auzit niciodată nicio discuție, nimic despre salbă, nu am cerut niciodată nimic nimănui. Nu mă Ana, interesează eu- aceste... zice- Că Bă, nu nu ai putem. vrut să te îmbraci țigancă. Băi, Jură-te. ești dus cu pluta, cred că ai început să deviezi de la subiect rău de tot, delirezi. Da, jură-te, Cred că lasă nu mai știi vrăjeala pe asta, nu unde mai te lătra. Dar situezi Leo, tu e în momentul adevărat de că față. există un blestem pe salva aia? Păi în cazul ăsta blestematul e adevărat. Leo. Și ce? O să fie blestemul pe capul ei. Da. Ei, bă, Eu Leo, sunt nu un mai, om mă. foarte credincios și nu... Da, auzi, nu, Dumnezeu este cu știi mine care e și mă problema, Leo? sfătuiește Că pentru dacă că ea eu nu nu știa- cred în Eu aceste ții mașina lucruri. cu japca. Leo, dacă ea nu știa că mașina e luată din salba pe care tu ai vândut-o sau Dar ai nu m-a manetat, interesat, de dar ce nu să pe pice mine, blestem cine a pe pus-o? capul ei, dacă Dar ea e cine l-a nevinovat? pus? A vrut Păi să facă știa un cadou Dare să se foarte culce bine, cu ea să mine, face pentru că a pe vrut să ajungă nevinovată, la se mine. face că nu Nu știe, s-a de-aia putut, știa. trăiește omul cu frustrarea Păi în tu suflet, i-ai ce spus să-i fac? că îți vinzi, că ți-amanetezi salba ca să iei mașină? Ea a Da, spus. ea a insistat să iau mașina zilele alea.
Am Nici înțeles o asta. secundă, eu Pot să mi-am cred cerut. asta. Arată mesajele tu din telefon în momentul de față. Dacă tu ai mesaje în care eu vreodată ți-am cerut ceva, te rog arată-i acum, Andrei. Te rog din suflet. Hai că lămurim acum. Am înregistrarea cu fratele tău și cu mama ta. Am vorbit prin mesaje, există că ne-am dat sute de mii de mesaje. Arată-i un singur mesaj în care eu ți-am cerut ție o singură dată un lucru. Arată-i mesajul acum dacă l-ai. Vezi că nu există nimic, vezi că minți. Ce tupeu ai, ce vrăjeală ai pe tine. Nu e vrăjeală, arată-i acum, Andrei, un Păi singur toată mesaj în lumea care care eu e ți-am martoră cerut ție vine ceva. și minte. Păi tu minți cu nerușinare. Leo, acum Dane, n-am te rog, văzut. dă înregistrarea cu television. Nu O să există așa dau ceva. spre finalul emisiunii, o să dăm, promit că dau. Problema e alta, Leo, eu n-am văzut decât un singur martor, respectiv Lena aia cu ochii de husky, da. care făcea, mă rog, ca toate visele rele pe aici, și care n-avea nicio probă. Deci și ea vorbea, adică povestea ce ne-ai povestit tu, doar că era martoră la discuțiile tale cu Loredana. Dar ascultă-mă puțin. Eu când vin cu registrări îmi spuneți că nu puteți să le dați. Păi nu, păi că ce nu putem, probe noi să ai putem. pe o femeie? Leo, noi dacă putem era să cu le mine dăm în dacă mașină, își dau ce trebuia acordul. să facă Lena? Păi Să aia mă e. registreze? Dacă nu există, Păi Dane, nu, Leo, dar de ce a atunci nu încercat există să plătească martor. o persoană publică să vină să se certe cu mine pe canapea? Eu nu Acum spun, o scuză-mă săptămână puțin, jumătate, ea n-a acceptat, a venit cumva altcineva. Leo, și eu nu spun că Lena n-a fost martoră. A fost martoră la discuția aia. Adică Dane, merg pe ideea că hai a să fost spun martoră. ceva. Dar nu Vreau poate să să o spun- dovedească discuția, Nu. despre asta e vorba. Prietenii noștri comuni, cei mai buni, sunt Ziana Buruiană, mai este un băiat, încă vreo 2-3 fete, chiar mai sunt niște persoane publice. Așa. Dacă ei zic că Loredana mi-a cerut Nu mașina, a zis ea niciodată, amenință. nicio secundă. Dar știi că Sânziana există- nu a apărut să zică că eu ți-am cerut mașina. Sânziana a declarat clar într-un interviu la Antena 1, pe care l-a văzut toată lumea, că mașina a fost un cadou. Prietena ta pe care tu o susții, pe care ai pus-o să mintă la televizor cu anumite lucruri, a declarat clar că mașina a fost un cadou. Vreau să atunci văd care și eu e- înregistrarea Da, aia există care înregistrarea, Sânziana a zice fost că a dată fost la un acest cadou. direct. Se nebunit cu la registrările astea. A A fost fost la la acest acest direct. direct Dar, și este Leo, pus există să și public. mărturii mincinoase ale martorului. Bineînțeles, adică nu foarte sunt, multe mărturii mincinoase, mai ales că acest domn Dane, plătește hai să 100-200 fim de serioși. euro și toată Ea lumea vine minte. și latră și eu am Latri 20 tu. de martori și nu credeți pe nimeni, nu? Ba da, Leo, nu eu trebuie să te cred. Trebuie să te Păi creadă cine, instant. Dane, să lasă plătit ca să dea cu susemnatul și să intre la mărturie mincinoasă? Păi asta Corect. Cine poate să facă așa ceva? Ai dreptate, Leo, ai dreptate, te cred. Dar asta trebuie să hotărască poliția. Eu Exact, spun că eu asta nu am spun și crezut. Eu, sincer, pe mine nu m-a convins Lena aia. Nici Nu pe m-a nimeni. convins să mor. Păi Am nimeni nu venit doar de doamne, ochi am frumoși, așa. auzit, știi cum e? Adică, bă, ceva mai palpabil n-ai. Că am auzit eu că Dane, eram în eu mașină. asta Ca spun. să nu-ți Tot mai ce a spun, fost în emisiuni. deci să nu-ți mai spun că și eu, dacă tot m-am băgat în drahatul ăsta, ce să fac acum? Mănânc unul la capăt. Am primit mesaje de la Ioana Popescu, colega de trupă a Lenei. Știi că astea și-au făcut mare trupă. Zici că sunt Da. 3 coceni și 3T. Băgați-o pe Ioana în direct, dacă se poate Mare în seara trupă asta. cu Ioana Popescu și cu... Băi, am vrut să o băgăm de joi, dar era la nu știu ce karaoke, să-și Așa, regleze spune, vocea. Dane, te rog. Să-și Și regleze. așa. Și Ioana Popescu supărată și ea, culmea pe Lena, că s-a apucat să spună prostiile astea. Deci măcar Nu ele e care adevărat, sunt acolo... eu nu cred că Ioana E, zice na, treaba uite asta. că mă apuc și eu, Sunați-o. am băut Păi apă nu, după sunați-o Loredana. pe Ioana Sunt să intre în minciuni, direct. te rog din suflet Sună să pe Ioana, mărturisesc, te rog sunt eu, minciuni, nu? Alexa, sună pe Ioana. N-a răspuns până acum. Uite, dacă se uită la noi și nu se uită pe cine știe ce canale de muzică, karaoke. Uite ce-mi zice. Dan, întotdeauna am fost sinceră cu tine. Stai că nu e asta. Ba, ăsta e. Stai mă că îmi trimite... Întotdeauna am fost sinceră cu tine. Aseară mi-ai spus că vrei să auziți și punctul meu de vedere. Am stat la telefon să intru în direct. Apoi s-a întrerupt. Mă rog, era cu o seară înainte. Pe scurt, faptul că fac parte dintr-un proiect muzical cu o persoană nu-i dă dreptul acelei persoane să-mi folosească numele la TV de 15 ori când are ea chef. Doi la mână, în ceea ce privește scandalul dintre Leo și Loredana, aș vrea să nu mai fiu folosită pe post de martor. Câtă vreme, pe mine, nu m-a întrebat nimeni nimic. Fiecare să vorbească bun, în numele și- lui. Deci, Și Eu ce înțeleg înțelegi? printre Ce rânduri că înțelegi nu tu? prea e de partea Lenei. Sau a ta. Pentru că Eu nu spun, există. poate ea cu Lena este certată, dar ea acum, va spune păi de ce adevărul a ce a folosit-o? discuția auzit în mașină. Nu a existat niciodată Păi nicio Lena a astfel de folosit discuție. numele ei Eu pentru nu că înțeleg ea de era ce în mașină cu Eu noi. nu înțeleg cum poate să minte el poporul cu televizorul și cum nu înțelege că există niște desfășurătoare telefonice. Eu pot să dovedesc că eu n-am vorbit în viața mea cu acest domn la telefon cât timp am fost la mare. Uite, tocmai Pot o să ai o dovedesc că- surpriză. Da, numai surprize o să am eu din partea ta. Dar Tu să nu nu știi iei ce ai înapoi. faci. Ești un om disperat. Dacă aveai o mică șansă la Marius mașină Television. și aveai Asculți dreptate, discuțiile ce le-a avut cu tine acum 6 luni. eu nicio
niciodată nu am discutat cu Television despre tine, pe mine nu mă interesează. O să-l auzim pe Television mai târziu. Te rog să-l bagi în direct. Deocamdată vreau să vedem niște Duceți-vă la poliție cu fotografii. acele înregistrări, dacă sunt reale, te rog frumos, Leo, nu mai veni la televizor și mă amenința pe mine și mă intimida pe mine. Silans. Da, putem să le schimbăm așa. Aș este... vrea să comentați fiecare pozele astea. Leo, vezi la televizor? Este poză făcută în ziua în care mi-am înscris mașina, respectiv când am fost la Casco în Pitești. Tu în cu ziua Leo. am fost la Târgoviște, mi-am înscris mașina, după care ne-am dus Tu la cu Pitești. Leo. Da. Era liniștită treaba, nu te bătea, văd că... Leo, ce părere ai de poza asta? E ok. Da, era îmbrăcat în papuci. Lasă-mă. Păi tu erai cu carton de lac și training, ești nebun dacă eram în papuci. Așa, în papuci ți-a plăcut de ea. În papuci te-a făcut de un mic 6. Da. Ce să faci? Deci ți-a plăcut de ea în papuci. De ce să comentez? Este adevărat. Vreau să comentezi din ce stare de spirit erai tu atunci. Te certai cu ea, nu te certai? Cum erați? Că văd că sunteți ok. Nu, atunci era totul ok, că era în ziua respectivă în care i-am scris mașina, adică era totul în regulă. De ce n-ai pupat-o pe gură în timp înainte să-i înscrii mașina? De ce nu ai tras-o de țuțe? Hai să spun ceva. Chiar okay. Am avut o discuție despre mașină și despre înțelegerea noastră. Niciodată nu s-a discutat despre o înțelegere. Lasă-l mă să zică și el. Așa, da, zi. Ați avut acolo a venit Television. Da. Haideți ce dracu mai caută Television în combinația asta? Păi el l-a chemat, că vrea să pozeze, să nu știu ce vrea să facă. Cum putem eu să vă port o discuție cu un prieten de-al lui de genul care vrea de ce l-ai chemat pe spună? Television? Ce nevoie aveai de el? Avea nevoie să se laude ca un player cu mine. Așa. Ea cu 6 luni a vorbit cu Television despre mine. Niciodată în viața mea nu am vorbit eu despre tine. Stai mă să înțeleg și eu după aia. Dar lasă-mă să vorbesc. Zi, Leo, ai vorbit cu Television? Ce ai vorbit? Îl întrebai despre Loredana? Ea a vorbit cu Television. A zis că eu încerc să mă dau la ea. Și ea a zis lui Television că niciodată în viața ei nu o să aibă nicio relație cu mine. Așa. Și tu de ce ai mai dat mașină, dacă știai de la Television? Bun, hai să spun așa. Păi eu știam, dar nu-i credeam, că aveam încredere în ea. Hai, bă, în momentul care am fost la Pitești, păi lasă-mă puțin Leo, să deci vorbesc. ai avut atâtea ocazii să-ți dai seama că intri într-un rahat și nu te-ai prins, bă, băiatul. Dar el a vrut, Dane, el a vrut chestia asta, a crezut că ori mă culc cu el, ori face un scandal și mă presează să-i dau ceea ce mi-a dat înapoi. De Loredana spunea pe mesaje că nu vrea. Television ți-a zis că a vorbit cu ea și că nu vrea. Și tot tu, ca târ, i-ai dat mașina cu forța. Mi se pare că ai vrut să apar la televizor, așa. Asta a vrut să facă, a vrut să apară la televizor, e clar, și să dea singur de gol. Zi, Leo, da. Lasă-mă să apar la televizorul Păi apari, uitați-vă, vă rog numai pe el pe ecran, vă rog din suflet să-i facem publicitate. Haide mă că pierdem timpul, zi Leo. Acolo era Television și Television de față cu mine i-a zis, nu mi-ai zis că tu nu o să ai niciodată o relație cu Leo? Da. Mai departe dați voi înregistrarea să vedeți ce a zis Television, ce i-a zis ea lui Television. Zi tu, că nu avem acordul. Cum puteam să-i zic eu că-l păcălesc pe Leo? Dăm înregistrarea mai târziu. Hai mă să dăm acum, Alexa, nu poți mă să o dai acum? Că tot vorbim, să mor eu, că ne învârtim. Hai, stai să o pregătim în server, Leo. Stai așa, să vedem ce dracu a zis. Și de față cu tine vorbeau treaba asta. Da, de față cu el. Deci tu până la urmă, eu înțeleg așa băiețește, că tu l-ai luat pe televiziune să te dai mare, să-i arăți, bă, fraiere, ți-a zis asta că nu se hai culcă să spun eu ceva. În spatele televizorului, femeia vorbește foarte pe față. Zicem, de-aia, cât merg cu tine. Sau faci aia. Mi-a zis, îmi scrii mașina pe numele meu, merg cu tine și fac ce vrei tu. Ok, așa mi-a zis. Pot să cred că are vrăjeala asta fraieră, dar uite că nu a făcut ce a zis. Deci nu o înscrie, nu poți să o bagi nici la prostituție, nici la nimic. Ți-a luat mașina și nu ți-a oferit niciun... Dar mi-a făcut-o cadou. Mă rog, ți-a luat-o în sensul că a primit cadou și n-a făcut nimic de el. Deci ea e cu onoarea reperată. Adică trebuia să presteze, deși n-a mai prestat. Pe asta înțeleg eu de la tine, nu că să presteze, să prestezi o relație de iubire cu tine, așa spui tu. De toți caii zis, era vorba de o noapte la Brașov. Deci, Dane, vezi că tot la Brașov îi place. Este problema mea, unde îmi place, aș sta cu oricine în afară de tine. Care e problema? La păi la Brașov e frumos. E aer curat acolo, e bravo. Dane, dar era mai mult de 20.000, e 50.000 mașina. Nu este 50.000, nu mai umfla, că tu ai curat. Hai să vedem, hai că mai avem multe de văzut. Hai să vedem înregistrarea, să auzim înregistrarea cu televiziune. Ia mă, ia. Hai să vedem. Ia, hai, vă rog. Am avut acum 6 luni de zile când vorbeam cu ea și mi-a zis că o caută insistent Leo de la Strihaia. Eu i-am zis, bun, te caută. Dă-i un răspuns omului, ori albă, ori neagră, ce treabă ai cu el. Și a zis, păi eu nu vreau să am niciodată nicio treabă cu Leo, vreau să iau niște bani de la el. Și i-am zis, păi cum să iei niște bani? Lasă că știu eu cum am să fac și până la urmă tot o să reușesc. Și mi-a zis că ea nu prea ar vrea o relație cu Leo, chiar n-ar vrea deloc, pentru că în cel mai rău caz ea să urmărească să aibă anumite să aibă materiale
de pe urma lui. Adică cum vine vorba mai pe românește, să se aleagă cu ceva de pe urma lui. Dar ea nu ar accepta niciodată nicio relație, i-a zis că nu-l suportă. În urmă, când a venit acum, deci asta să zic 3 luni de zile, când mi-a zis Leo, eu m-am combinat cu Loredana. Eu practic am rămas așa, am zis, mi-am adus aminte de planul și ce vorbisem eu cu ea. Și atunci când a venit la Pitești cu mașina să facem asigurare, eu am întrebat-o. Chiar am întrebat-o de față cu... N-are cum să nu recunoască chestia asta, că sunt și pozele, este și filmare. Eu am întrebat-o, mă, Loredana, dar tu ce faci acum? Tu ce ai de gând cu Leo? Și a spus, până nu văd mașina pe numele meu, eu nu cu Leo. Eu am întrebat-o chiar cu zâmbetul pe buze. Mă, Loredana, cum ai făcut-o? Că eu chiar nu înțeleg chestia asta. Cum... Atunci mergeam la, practic, să plătim asigurarea la mașină, casco. Și am zis, tu cum ai de gând să faci cu Leo? Cum? Că nu înțeleg care e chestia aici. Practic m-ai lăsat așa într-un cont de umbră, primind un asemenea cadou. Și ea mi-a zis clar, atunci, până nu văd mașina matriculată pe numele meu, eu nu am nimic cu Leo. Ea planul ăsta l-a avut de mult în cap cu Leo. Pentru că nu poți să primești un obiect de o sumă foarte mare de 50.000 de euro și a doua zi să nu mai răspunzi la telefon. Asta e o tâlhărie, nu e chiar nici cadou, nici... Ea a confundat bunătatea cu prostia. Eu am vrut să-i las una din mașinile mele, chiar am vrut să-i las să meargă cu el la stăvară, pentru că eu iar plecasem din România și a zis că nu e de acord, că ea nu merge cu mașinile de la alții, în cel mai rău, că în cel mai fericit caz ar vrea o mașină pentru ea. Și știu că nu avea mașină. Mi se leagă anumite chestii în cap acum. Acum, dincolo de aspectele astea dubioase și interpretabile, că nici televizionare nu să știe sigur 100% ce au vorbit ei cu ea. Recunoaște și el, domnule, a profitat de prostia sau de bunătatea lui. Până la urmă asta este. Este o bunătate care pare prostie. De unde bunătate? Dale, că așa a făcut cu toate femeile după care le-a târât în scandaluri și le-a luat mașinile, le-a dat un cadou, ce-i drept, după care le-a șantajat și le-a amenințat până a obținut ce a dorit de la ele, ori pat, ori mașina. Dar se pare că ei au vorbit dacă l-a chemat acolo. Bineînțeles. Cum puteam eu să am o discuție cu acest domn când a fost în prezența facem mea o și a lui dovadă. Leo Ascultă-mă 2 minute atunci când am făcut casco la mașină, deci eu nu aveam cum să port o discuție cu el în momentul ăla. Să nu mai minciun, eu l-aștept pe domnul Television. Dacă tot a vorbit Television o oră, răspund și eu, nu? Că mi se pare normal. Îl aștept pe acest domn să vină să dea declarații la poliție și să susțină, pentru că martorii mincinoși și mărturia mincinoasă se plătește. Așa poate să vină să zică oricine, orice. Da, mă, care o filmare, mă, sau nu există, nu. Dar eu v-am rugat să dați înregistrarea. V-am rugat să dați înregistrarea dacă există. Până la poliție, te rog, asta a fost dacă vrea ca mâine seară sau poimâine seară, când puteți voi, să-și dea acordul pentru înregistrarea audio care o are cu Television. Ia cu Television. Eu am zis, da, bineînțeles, eu am zis că îmi dau acord la orice. Eu nu știu ce am vorbit, eu n-am nicio problemă. E posibil. Leo, e posibil. Da, eu vreau să o dai în seara asta, nu să ai tu timp să o pregătești. Să o trimit acum. Uite, îmi dau acordul pentru seara asta, vreau să apară înregistrarea. Nu să faci tu mâine ceva falsch. Acum te rog să trimiți. Pentru seara asta îmi dau acordul. Mâine seara nu dau acordul. Vreau să o dați în seara asta. Dar nu se poate auzi. O ai acum? Leo? Eu nu am, o are Television, nu am. Păi eu vreau să sună-l pe Television, că e prietenul tău. Avem pe Television la telefon. Bună seara, Marius. Salut, Dan, salut. Zi-mi până reușim noi să facem de înregistrarea asta, despre ce înregistrare vorbește Leo? Eu i-am mai spus și astăzi lui Leo și lui Andra când a venit să ia interviu. Înregistrarea, eu nu vreau să vină, nu vreau să mă cer pentru că nu sunt implicat în scandalul ăsta. Tu deja Television minți și știi foarte bine lucrul ăsta, dar asta o să dai declarație la tribunal și... Da, mă, lasă-l să vorbească, că vorbește. Da, lasă-l să vorbească! Zi, Marius, zi! Înregistrările sunt scoase, sunt scoase de acum 3-4 zile, înregistrările în urmă când am vorbit eu cu Loredana și înregistrarea ți-o dau doar ție personal, Dane, și și-a dat acordul și o să pui înregistrarea. În seara aceasta, da, aștept ca să nu puteți să faceți voi vreo ok, eu dacă mai ai numărul ăla de telefon pe care îl aveai când ai mai venit la noi la emisiune, o să-ți dau adresa mea de mail să o trimiți acolo. Înregistrarea chiar vreau să ți-o dau ție personal, Dane, doar tu să o trimiți și să o pui tu, chiar vreau să o pui pe post. Că atunci din înregistrare vor ieși multe lucruri și vei vedea și tu că e Loredana și numărul ei și vocea ei. Ok, deci poți să mi-o trimiți pe mail mie, da? Și tu să știi că eu vreodată în viața mea... Nu că nu te privește și intri și faci niște declarații și știi foarte bine că mi s-am zis eu vreodată în viață. Da, taci, lasă că o să vadă lumea ce e pe înregistrare. Marius, facem așa. Păi nu discuți cu mine, discută că făceai videochat. Loredana,
Da, Marius. Loredana, tu știi care au fost discuțiile Deci între tu noi știi și foarte bine că eu niciodată în viața mea nu am zis că o să-i cer acestui om vreun ban. Știi foarte bine lucrul ăsta. Eu niciodată în viața mea nu am pomenit de așa ceva și nici n-a fost asta intenția Da, mea. ai zis că și te nici prostituezi. nu mă interesează, să prostituează bunica ta, nu eu. Gata. Tu ești pregătit television dacă te dă în judecată, Loredana. Da, dacă Ai te dai fost la judecată, Verona, eu te-ai chiar dus pe abia- 200 de euro o și să la dau Verona. judecată pe Marius, pentru că minte și știi foarte bine că minte. Îmi pare rău, Marius, că nu Nu știi mai cum amenința vorbește. martorii. Nu-mi pare rău că nu știi cum vorbește așa zisul prietenul tău pentru care misul la televizor de tine, din sărăcie și împrumuta nu te scoate. Astea sunt cuvintele lui și mașinile tale că le ai pe leasing și așa mai departe. Și că cerșești și tu 100-200 de euro la el. Mașinile mele. Așa spune prietenul tău, eu n-am de unde să știu, nu mă interesează ce este între voi doi. Dar Auzi, pentru că lasă minți, tu pe tine te dau în bărnicăturile judecată astea la că va fel cum vedea este și lumea ce dat. ai vorbit tu Și pe acel domn în televizion. judecată, pentru că nu se poate să apară tot timpul, după o zi pe alta vă mai plătește cu 100-200 de euro și apare oricare și minte la adresa mea. Nu e posibil așa ceva. Eu Alo, mă înțeleg, prostituția. Leo, mă, dar ai rămas cu zici că ai placa în loc. Dar nu se poate să apăreți tot și să mințiți la adresa mea. Gata, hai că mai avem o surpriză. Mai avem o surpriză și pentru tine, Leo. Avem un material cu soția ta în exclusivitate. Până atunci vreau să-i mulțumesc lui Marius. Ți-am dat acum, ți-am trimis pe numărul de telefon adresa mea de mail. Marius, facem așa. Aștept înregistrarea. În funcție de cum se desfășoară discuțiile acolo, dacă nu sunt înjurături sau nu știu, o edităm, o facem cum trebuie, o difuzăm mâine și intri și o comentăm. Tocmai asta este problema, Dani, că Loredana acolo vorbește urât de niște persoane care au făcut parte din anturajul ei și o să-ți dai tu seama mai bine. Ți-am zis, de-aia ți-o dau ție și vreau să o asculti de la un capăt până la celălalt. Ca să-ți dai tu seama. O să o ascult. În momentul ce mi-am dat acordul pentru înregistrare, ea și-a dat acordul, deci este... Vreau să dai toată înregistrarea de la un cap la celălalt. Pentru nu, că ea, să dea atât cât vreau eu, pentru că nu vreau să... nu a vorbit niciodată cu mine. Eu nu... Fii atent că trebuie să-mi iau acordul, trebuie să luăm acordul Loredanei, dacă ea nu vrea să... Nu, eu nu o să vorbesc, nu o să dau... Prima persoană pe care a sunat-o am fost eu. Niciodată nu te-am sunat. Eu nu te-am sunat pe tine niciodată în viața mea. Tu ai vorbit odată cu mine după numărul Sânzianei și asta știi foarte... Nu, ai vorbit odată cu mine după numărul Sânzianei, după care m-ai mai sunat de maxim 2 ori. Eu nu aveam vreo prietenie cu tine. Tu știi foarte bine lucrul ăsta. Vorbim pe niște lucruri despre care... Și mi se pare că te bagi de nu-ți fierbe oala și mi se pare că minți. Iar minciunile se plătesc, să nu credeți că sunt singură. Și cu scandalul cu accidentul, prima persoană pe care a sunat-o eu am niciodată nu l-am sunat pe acest domn. Tu m-ai sunat și să-mi spui de ce nu te-am sunat pe tine. Tu m-ai sunat să mă duc da, sunt înregistrări, m-ai învățat să mă duc la parchet. Eu nu te-am sunat pe tine niciodată, da? Am discuțiile... Pentru că vorbiți civilizat, nu lași pe nimeni să vorbească de fiecare dată, spui doar ce... Stai imediat, stai că lămurim și cu Marius. L-am băgat la blocat. Deci, înregistrarea care o să o auzi mâine seară, o să te dea pe spate. Că tu știi ce bine ce ai vorbit cu mine. Măcar înregistrarea să te dea pe spate. Ok, trebuie să luăm câteva minute de publicitate. Marius, facem așa. A acceptat să dea înregistrarea, o să o dăm mâine, vedem dacă poți veni aici sau intrăm pe telefon să o comentăm. Ar face bine să nu vină pe aici, că nu... Îți mulțumesc foarte mult. Luăm câteva minute de publicitate și apoi, după această pauză de publicitate, vedem ce ne-a declarat soția lui Leo, un interviu incendiar pe care ni l-a acordat astăzi doamna de la Strehaia. Publicitate și revenim. Merită și Ana o filmare cum trebuie de la prietenul nostru la mobilă, bravo. Băi, aveam, dacă nu vă spera domnul DJ, aveam o altă preferință acum. Care, domnul Dan? La Madonna un Material Girl, nu? Nimic nu vă place din punctul meu de vedere. Nimic nu vă satisface. Un X6 Material Girl nu v-ar fi plăcut. Da. Super muzică pusă de domnul Silviu, pe care îl puteți auzi în fiecare seară la Radio Zoo. Mă rog, și pe Facebook moderează mesajele noastre și like-urile le așteaptă, cum așteaptă Moș Crăciun să se întâlnească cu copii. Așteaptă doamna Olga Cocoșei. Cum așteaptă Leo X6-le, așa așteaptă Silviu mesajele. La 1272, scuză-mă puțin, dacă trimiteți data nașterii, puteți câștiga acest telefon pe care îl tot frec eu de 3 săptămâni, mă i-am dezlipit asta. Mă rog, sunt mai multe. Ăsta e cu titlul de prezentare. Telefon Galaxy, Samsung Galaxy pentru cel care va avea cel mai mare noroc și va trimite un mesaj la 1272 cu data nașterii. Aveam o surpriză, da. Ce vrei să zici? Da, ne vreau să mai citesc și eu un... Dai, mă, să o auzim pe sora. Lasă să imediat zic citesc eu un treaba asta și mesaj. după aia... Dar ce tot citești un mesaj? Uite salba aici. Dă mașina înapoi, uite salba aici. Eu nu mint ca tine, dă mașina să iau salba. Nu-ți dau acordul să citești niciun mesaj de la mine. Faci pume la gură,
Vezi că voi depune plângere iar împotriva ta. Nu-ți dau acordul să citești niciun mesaj de la mine. Dă tu mașina înapoi să iau Salva, uite aici. Păi nu, Leo, mesajele din telefon... Leo, mesajele din telefonul ei sunt proprietatea ei personală. Mesajele din telefonul tău sunt... Dar și registrările sunt în telefonul meu, Dane, și nu le-ați dat. Hai, Dane, să vă citești ceva. Leo de la Strehaia schimba lasă, nu mai citi, uite Salva aici. Oprește-l să citești ceva, te rog frumos. Haide mă, zi, că trebuie să nu te las deloc să citești. Vreau să citești, nu mai citi, că ai mințit lumea destul tu. Uite Salva aici, pe asta ne certăm noi acum. Uite Salva, ai luat mașina, ai zis că te îmbraci țigancă. Ai zis că te îmbraci țigancă. Să-mi dai Salva, Salbă, albă, salbă, neagră. Tu mi-ai zis că sunt dragă și-o să mergi la la nou. Face dragostea. Leo, ne mai distră. Leo e un băiat cu simț umorului. Da, un băiat așa bogat. Mă, ce vrei să-mi citești, că am mai citit? Nu, vreau să zic eu o chestie. Te rog frumos, lasă. Banc. Deci... N-ai ce chestie să zici că tu minți. Te rog să zic și eu vin cu cazierul mâine. Da, lasă-mă. Uite, vezi cât se agită când vine vorba de lege, pentru că știe că e pătat, știe că a fost condamnat la închisoare. Legea, vei vedea tu legea. O să vezi tu legea. Dacă ești un infractor și dacă cu asta te ocupi... Butonul de regie, vă rog să mi-l închideți în cască. Da, închideți-l pe Leo, vă rugăm ca să citești. Leo de la Strehaia schimba cazul cu Piteștean ca Renata și a trimis-o direct în instanță după mai multe plângeri la poliție. Fost amis, refuzând cu orice preț să recunoască faptul că automobilul în valoare de 50.000 de euro a fost primit de la Leo de la Strehaia. Pentru că nu s-au înțeles deloc asupra acestui mic amănunt, prințul țiganilor a dat în judecată pe Renata Gheorghe. La acest moment, existând pe rolul judecătoriei Pitești, dosarul cu numărul 10.375 așa mai departe. Deci ca să dar vezi vină cu o dovadă, nu mai citi de pe internet. Da, nu, păi la tine nu e nimic dovadă. Te aștept mâine cu o dovadă. Da, bine, gata. Ai dat o declarație la un alt ziar. Declarația ta. Ne-a declarat. Hai, că numai asta faci, cumperi mașini, eu sunt curios să văd, să o văd pe doamna de la Strehaia. Uite, asta e șmecheria, Salva. Salva e șmecheria. Salva, păi ești sărac, trebuie să dai mașina înapoi, lasă tu asta. Nu mai da tu dacă ești corectă. Săracule. Gata, mă. E sărac, mă, ce e un Bă, dar și tu ești să mori, eu ți-a dat mașină, îl faci sărac. Da, e sărac. De ce n-ai luat altul mai bogat care nu dădea nimic? Păi o să iau următorul, o să fie mai bogat. Următorul? Da, e modelul nou de la X. Cadou! Avem interviu în exclusivitate cu soția domnului Leo Leoaica de la Strehaia. Bravo, mă, așa e. Leoaica tânără. Mamă, soția, păi parcă n-avea soție. Ce facem că el zice? Are soție. Surpriză și pentru Leo. Gata, Leo. DNA-ul vine peste tine. Gata. Băgați Leoaica de la Strehaia, vedem ce a spus. S-a prostit cu ea? Da. El s-a făcut așa. El știe câți galbeni a păsat. El le-a lăsat, le-a manetat. Galbenii i-a manetat? Da, și are și martorul la cine a lăsat Salva pentru i-a luat bani. Era disperat să-i cumpere mașina pentru... Câți galbeni avea Salva? Valuta Salva, normal. Și el a fost foarte disperat, trebuia el suna să-i cumpere o mașină, că dacă o să-i cumpere o mașină o să aibă o relație cu el. Și el lua mințile, ca orice femeie. Ia mințile la bărbat. O mașină și după ce el o mașină nu mai răspund la telefon, n-a vrut să mai vorbească cu el. Pe tine nu te deranjează faptul că el iese cu alte femei și că... Nu mă deranjează pentru că orice bărbat e așa. Și îl iert, l-am mai iertat și bărbatul meu în primul rând. Avem doi băieți mari, avem un nepoțel și nu mă interesează, n-am ce să-i fac, e bărbat. Mai greșește, ce să fac? Da, atitudinea ei... El e șeful. Dar ea cum ți se pare? Atitudinea ei așa? De ce să mi se pare un care s-a umflat cu silicoane și a băgat în sâni, în buze? Ce să fie altceva de capul ei? Tot e. Și nu mă compar cu ea, pentru că ea s-a folosit de banii lui. Banii lui erau buni, el nu e bun. Îl face de râs acum e bătrân, dar banii lui erau buni. S-a folosit de ei. El acum nu mai e bun. Îl face în toate felurile. Și chiar îmi pare rău pentru ceea ce jignește ea. Nu se protejată niciodată. Nu o să aibă nici o zi bună, nici noaptea nu o să mai aibă liniște, nimic. Așa se întâmplă. Dacă nu dă mașina de bunăvoie, se unea poliția de bunăvoie. Păi dacă eu eram în locul ei și era atâta circa ta balamuc, eu îi spuneam de mult, iau înapoi și gata,
să fiu liniștită. Dar îi place circul ăsta și ea să se dea importantă la televizor. Îi place așa. Dar nu trebuia să-l facă de râs și nu trebuia să accepte nimic de la el, absolut nimic. Dacă ea n-avea de gând să încurcă cu el, nu era o nu trebuia să accepte nimic, absolut nimic. Dar ea a zis să-l, cum să spun, înșelăciune, l-a înșelat. I-a luat bani, i-a luat mașină și gata, atâta tot. Și nu s-a mai el. Cine știe ce a făcut până la urmă? Nu știu eu nimic, n-am fost acolo, n-am văzut nimic. Dar atâta tot, știu că a luat banii, i-a amanitat pentru că a zis că are o afacere. Nu i-am pus la spital pe casă, când am fost îndemnată și eu și copilul am stat numai lângă ea. Și a zis că pleacă să fac o afacere. De-a cumpărat mașina, după aia nu i-am mai răspuns la telefon. Am făcut eu, n-am vrut să mă dau așa, să dau la interviu, să spun. Puteam să spun, să o fac de râs în direct. Dar n-am vrut. N-am vrut să mă fac de râs, să mă dau eu importantă, să vorbesc, să fac. Pentru că nu vreau să vorbesc față de lume, să mă fac de râs, aude lumea, la noi e rușine. Se pare că te-ai coborât la nivelul lor sau cum? Nu vreau să mă cobor la nivelul ei, pentru că ea este o este o și eu nu pun mintea cu ea. Dar o să-i fac, cu timpul nu o să-i rămână nimic în plus. Bă, mă rog, Leo e șeful la femei. acestei femei mă înduioșează. Da, Acum că blesteamă, săraca, Dane, e o femeie înșelată. Ce o femeie înșelată? Că Mă trecând peste Caterinca contra mine sau și el nu s-a orice. întâmplat nimic, Dane. Dar de ce nu o vede pe domnișoara cu care el are o relație de 2 ani de zile sau de 1 an de zile? Dar le vede, mă, pe toate, mă, nu vezi că ea știe. Mi se pare penibil și aduce amanta la televizor, dar soția nu și-a prezentat-o niciodată într-un mod civilizat. Are 2 copii și își face familia de râs. Te rog frumos, Leo, să vorbești Târfo! frumos. Gata, mă, Leo. De ce nu ai zis treaba asta înainte? Păi da, Dane, mă enervează. Apare fața televizorului că a primit cadou. Afacerile tale. Să mai dai tu numai 6 cadou, că oricum Leo, ești un penal și un infractor. Până la urmă, Dane, hai să spun ceva. Singur, stai liniștit, că nu apar tu cu sumele astea la televizor și ne-am pe noi cu niște cocoșei. Până la urmă, Leo, prin acțiunile tale ai văzut-o. Pe soția ta ar trebui să fie rușine de mine. Ea nici nu știe, e proastă, zice că a făcut facultate, are 7 clase. Întrebați-o dacă are mai mult de 7 clase, Loredana Chivu. Nu mai e vorba de Loredana, acum e vorba de soția ta. Adică eu vorbeam de soția ta care e săracă. DNA-ul anchetează infracțiunile de corupție. Da. Dar nu te-a sensibilizat absolut deloc interviul cu soția ta? Oameni care au bani pe care nu poate să-i justifice și tu ai acest lucru și știi foarte bine, oricum o să ia legătură cu băiatul care se află în penitenciar pentru că știe foarte bine ce afacere. Gata, mă, Loredana, că ai vorbit numai tu. Lasă-mă să vorbesc cu Leo despre soția lui. Eu spun să recunoști. Nu, Dane, hai să spun ceva. Te rog. Eu am discutat subiectul ăsta cu Loredana. Ea mi-a promis că vine și stă la Strehaia cu mine, îmbrăcată în țigancă. Cum puteam eu să vin să stau la Strehaia cu tine când tu ai nevastă? Corect. Cum? Nu ți-e rușine? Păi nu știai că sunt despărțit, în perioada aia eram despărțit proastă. N-ai fost niciodată despărțit de nevasta ta. Nu mai zic Leo. Și soția ta nu stă cu tine la Strehaia? Dar recunoști, hai să spun ceva, recunoști că am discutat despre treaba asta și mi-ai promis că te îmbraci țigancă și mergi cu mine? Niciodată nu aș sta cu tine. Dar de ce să îmbrăca? Dar de ce trebuia să îmbrace țigancă dacă o luai îmbrăcată româncă? Bă, la noi în șatră nu poate să intre decât îmbrăcată țigancă. Nu aș veni niciodată în șatra ta. Niciodată, nicio secundă. O dădea afară bulibașa? Păi de ce nu mi-ai zis treaba asta înainte de a primi mașina? Păi Leo, tu când ajungi acolo... Stai mă nițel. Leo, când ajungi la Strehaia, tu te îmbraci cum? Îți lași mustăți de-alea lungi și spui pălărie în cap sau ce faci? Dar hai să spun, eu la Strehaia merg din când în când, eu stau la București și Renata e iubita mea, dacă domnișoara nu înțelege, da? Deci ai divorțat? Dane, la noi la țigani nu sunt soară legal. Nu e cu acte. Păi zi-mă așa. Și asta știe Loredana. Păi atunci n-are, mă, soție. Că a discutat treaba asta. Hai, Dane, apare atunci de ce mai plece? Păi de ce n-ai zis, mă, așa de la început? Este legal, e Deci nu ești căsătorit legal? El are soție. Păi stai, mă, e căsătorit la... Ea latră și vorbește mult ca să nu înțeleagă nimeni nimic. Păi zi tu, deci nu sunteți căsătoriți la ofițerul stării civile? Ea la un moment dat mi-a zis că vine în țigănie și se mută cu mine la Strehaia. Da, mă, asta am înțeles. Tu zici că a venit, ea zice că nu a zis. Acum ce dracu să fac eu? Pe cine să cred? Dar ce legătură are una cu alta? Păi, Dane, hai să spun ceva. Ea e singura care minte. Adică vin martori, vin înregistrări și ea tot spune că n-are nimeni dreptate, are ea. Hai să fim serioși. Tu plătești și în stânga și în dreapta 100-200 de euro o masă, un suc, o cola și apare toată lumea și minte. Toată lumea. Deci până la urmă, Loredano, s-a mai lămurit un aspect. Omul nu e însurat, deci n-are amantă. De la 14
18 ani, el este E însurat la el în șatră, nu Leo, este. ești însurat cu acte sau nu? Ai fost la biserică? Nu, dar nici nu contează fost la la biserică. biserică, vorbește au făcut prostii, nuntă la noi e mare. altceva în comunitate. Da, mă înțeleg, da, mă, are dreptate. Nu, Dacă nu e aranjament de la... este însurat. Adică mă. țiganii care au neveste și copii acasă nu sunt Dar însurați? nu sunt însurați Ba, sunt la însurați. primărie, Loredanu. Deci el oficial nu a înșelat. Bine, a înșelat în fața Dumnezeului Da, lor. nu, în fața cuia. S-a înșelat doi singur. copii și face de Și nu ale- se apare cu fel de lucruri la televizor. Mi-ar fi rușine să am un tată ca Ascultă-mă, el. nu-mi ține tu mie lecții de viață. Mi-ar fi rușine să am un tată ca el. L-aș relega. Hai să mai... Asta e Da, altceva. n-are nicio Ție ți-ar legătură, fi bă. rușine să-ți fie rușine că ești curvă și mi-ai luat mașina. Leo, Eu nu mai bă, suport terminat de cuvântul ăsta, să fie clar. Deci eu nu mai suport să apară Leo, țiganul n-ai ăsta dovezi. la televizor să mă facă Dar pleacă de pe pentru canapea ce? dacă Gata, nu-ți băgați și convine. partea a doua a interviului. Vă rog, Alexa. Deja Ea. Da? O să dea cu ea. Sunt galbenii ăia, cocoșii, sunt legați de la socul meu. El le-a lăsat. El n-a mâncat, n-a băut, nu se ducea la restauranturi, nu s-a distrat deloc. El a adunat banii ăia să ne lasă nouă la copii. Avere. La noi s-a muncit. Socul meu muncea foarte mult, de mult făceau cazani. Și ea sunt galbenii lăsați din strămoși, moșii noștri, albătrâni, care luptau. Nu se mai face bani acum afaceri, nu avem nimic bani acum din afaceri. Salba aia era lăsată de mult, amintire. Și socul meu a murit, a lăsat de a lăsat la copii. La fete sunt parte. O să mă duc și eu acolo la ea. O să duc cu soacra mea, cu cumnatele mele, o să ne mergem la ea acolo, la Lunguleț, unde este ea. Și o să-i dau ce crede ea? Și la casa ei și tot ce are. Și mama ei și toți sunt tot. Și mama ei o la fel ca ea. O să dea de bunăvoie ea. O să o să e crede că face și el și rămâne cu mașina și cu totul, dar nu o să rămână așa niciodată. Nu rămâne cu nimic, absolut nimic. O să fie ea distrusă, dar distrusă singură. Leo! Te rog. Îmi pare bine că au fost aceste amenințări făcute public, pentru că același lucru m-a amenințat și soțul ei, același lucru Asta- m-a Te amenințat. rog frumos, du-te la poliție și depune Da, plângere. bineînțeles, este depusă Nu plângerea mai și am vorbi și aici dovezi despre video. amenințări. Du-te la poliție, Am nu plângere contează. făcută la parchet. Asta vreau să te întreb, Bineînțeles Leo. că există. Soția ta sau ce este acolo o amenință Mama destul de, copiilor tăi. o amenință destul de direct. Bine, am pus noi bipurile alea ca să nu fie chiar pe față. Îți dai seama că orice ar păți Loredana rău de aici înainte, pică măgăreața pe voi. Nu că se știe clar cine se ocupă cu aceste lucruri, se vede Acest de unde scandal, provine Leo, eu și vreau să ce te întreb le altceva. poate Acest pielea. scandal se poate termina liniștit în funcție de ce o să zică tribunalul, să respectați dovezile Dane, sau hai să spun ceva. tu ești de gând să Dacă răzbuni ea, prin... Loredana, pățește ceva, Da. fiecare răspunde pentru fapta lui. E, da. Eu personal nu o să-i fac nimic, Loredane. Eu nu sunt o persoană m-ai agresivă. amenințat de foarte multe ori, mi-ai zis că îmi dai foc, mi-ai zis că mă bați, Stai m-ai mă puțin, că amenințat, aici e există o nuanță. El personal Da, nu o el- să-ți facă nimic. El personal. Că plătește, mă rog, tot el este... Îi dai și idee acum. Păi, îi dau idei, crezi că el n-avea E nu e ideea asta? adevărat, eu n-am nicio treabă cu ea să o agresez fizic sau să o ameninț. ce Bă, soția eu ta știu mă că Leo amenință nu că-mi face, dă foc. adică știu de la scandalul ne celălalt cu vorbim despre Cruduța. un om Cruduța n-a periculos, pățit nimic. Vorbim cu un om care are antecedente penale, nu vorbim cu Deci oricine. eu pot să Dacă cred că era tu un- accepti o decizie Și tu ai a tribunalului. antecedente de prostituție. Gata, Leo, nu ai dovezi și o să trebuiască să răspunzi și pentru treaba asta. O să răspundă Am pentru dovezi, scrie pe internet, Dane. Da, scrie pe internet. Fac eu acum o pagină pe internet și spun că ești Tu papa cu de la Cristi Roma. Marin, cei mai... Că te-au ales pe tine acum în conclav. Dă vază oameni din țara Ce dracu, asta. pe net Dane, poți să s-a văzut încă o dată caracterul acestei ciori, că altfel nu poți să o numești. ia uite-mă și pe asta. Deci nu-l mai suport, Bă, vă dar rog unde ești? frumos. Cioară ești tu, ești cioară blondă. Gata, întrerupem. Cioară blondă, dacă... Luăm publicitate. Publicitate! Țigancă. Da, cam acesta a fost scandalul. Nu mai avem foarte multe minute. Vreo avem 4 cocoșii. în care să trimiteți și mesaje pentru a câștiga telefonul mobil. O să încheiem cu DJ Sava și Raluca. Bună seara, bine ați venit, să rămână! Și ultima lor melodie, cea mai nouă melodie. Vă mulțumim că ați stat alături de noi până la această oră. Ne vom revedea mâine seară tot aici la Antena 1 la un nou show Păcătos cu domnul Silviu Andrei. Vă veți auzi mâine seară la ora 19 la Radio Zu, radio numărul 1 al Bucureștiului. Eu vă urez o noapte liniștită. Vă las alături de DJ Sava și Raluca. La revedere!